Stimați colegi, onorat asistenți, stimați prieteni, ne numim cum vrem, dar când ne-am adunat aici, intenții nobile la toți care sunt prezenți și la cei care încă o să mai vină. Asociația Obștească, Institutul Justiției Constituționale, a hotărât să ne adunăm astăzi împreună cu cele persoane notorii care cu 29 de ani în urmă au lucrat asupra proiectului Constituției Republicii Moldova. Sper la o discuție interesantă și valoroasă, dar înainte de a procede la lucrările ședinței noastre, sau masă rotundă, cum am numit-o noi, sau putem să o numim altfel, eu propun ca în memoria colegului nostru, decedatului Victor Pușcaș, colegi de-a dumneavoastră din primul Parlament, un lucrător sau un persoană activă la elaborarea proiectului Constituției, să anunțăm un minut de reculegere. Vă mulțumesc. Vreau să cred că dumneavoastră, stimați oaspeți, ați reușit să vă faceți cunoscut cu standurile care sunt în spate și îi mulțumim doamnei directorul Bibliotecii Naționale că dânsa la inițiativa dumneavoastră s-a organizat acest stand care într-o parte este dezvoltarea constituțională a Republicii, a statului nostru, Republica Moldova, începând la 17 încoace. Și a doilea stand este publicația persoanelor notorii care s-au dedicat în lucrările sale legii fundamentale. Sau uitați-vă cât de frumos! Legii de temelie. Chiar și denumirea s-a evoluat. Legea de temelie într-o monografie, în altă monografie, legea temeinică. Până și am ajuns la expresia legea fundamentală a Republicii Moldova. Adică, într-un fel, cum ne-i numi-o, dar e legea fundamentală. Și iată un cuvânt de salut vreau să îi oferim doamnei director, care s-a stăvit spate de pe ajutat. Doar în picioare, în fața dumneavoastră. Excelențele voastre, stimați domni, sigur că fiecare dumneavoastră a ocupat sau ocupă o funcție demnă în acest stat. Dacă aș zice că este o onoare pentru Biblioteca Națională să găzduim acest eveniment, este puțin spus. Ne închinăm în fața dumneavoastră cu o zi înainte de acea 29-a aniversare a Constituției noastre. În Biblioteca Națională s-a adunat elita intelectuală și politică acestei țări pentru a discuta despre trecut, prezent și cred eu că și despre viitor. Atunci când încercam să mă informez, în articole am găsit că pentru a elabora noua Constituție a Republicii Moldova s-au consultat de la 60 până la 80 de surse. Sunt convinsă că s-au consultat 6.000, 8.000 de surse. Desigur că noi cei de la Biblioteca Națională, când am gândit să organizăm și o expoziție, ea este o expoziție nu atât de reprezentativă cum ar fi pentru o Bibliotecă Națională, pentru un spațiu mare, dar ne-am străduit să punem esențialul aici. Realizările științifice sunt mai multe, mai mari, în special articole în presa de specialitate, de jurisprudență. Este un mic aport în comparație cu ceea ce ați făcut dumneavoastră, la ceea ce ați lucrat dumneavoastră, Constituția țării noastre, legea fundamentală în care sunt reflectate drepturile atât democratice, politice, economice, culturale ale cetățeanului nostru. Avem o Constituție tânără, este drept, nu este un fals, dar desigur că sunt diferite opinii,
că presupunem că pe alocuri mai trebuie îmbunătățită și credem că aceasta se va întâmpla, dar astăzi îi aducem omagiu acești 29 de ani pe care i-a slujit acestui petic pământ Republica Moldova, partea Basarabiei Istorice. Dumneavoastră, vin să vă mulțumesc pentru toată truda, pentru implementarea acestei Constituții, fiindcă primii sunt juriștii care o implementează zi de zi. Nouă celor de la Biblioteca Națională, că păstrăm cu sfințenie această colecție și valorificăm realizările științifice ce țin de legislația Republicii Moldova și, în primul rând, de Constituție. Dorindu-vă multă, multă sănătate, succese, realizări și să fie cu Doamne ajută. Vă mulțumesc mult! Vă mulțumesc, doamna director, gazda noastră de astăzi. Noi sperăm că Institutul Național de Justiție, pe viitor, o să colaborăm strâns cu Biblioteca Națională, că în afară de probleme juridice, îndeosebi în afară de problemele constituționale, asociația noastră nu se va ocupa cu alte probleme în afară de problemele constituționale. Stimați colegi, eu salut aici la masa noastră pe domnul președinte Lucinski, la vremea când se elabora Constituția, președintele Parlamentului Republicii Moldova. Salut aici pe domnul prim-ministru, ex-prim-ministru Vasile Tarlev, care fiind ca prim-ministru, nu vreau să deschid multe paranteze, activam ca președinte la Curtea Constituțională, dar se interesa mult și tot se interesa cu ce ar putea să ajute Curtea Constituțională din punct de vedere tehnic pentru a activa serios în problemele deci apărării Constituției. Salutăm aici pe deputați din primul parlament care și-a dus aportul. Eu aș spune altfel, nu considerați că-s cuvinte mari, dar dumneavoastră, împreună cu colegii dumneavoastră, ați fost favoritorii Constituției Republicii Moldova, actualii Constituției, care cu părere de rău, astăzi, persoana care ar trebui să stăie la așa numită garantă a Constituției, să exprimă că actuala Constituție este un document vechi la care n-ar trebui să tragem atenție sau de care n-ar trebui să ne conducem, cu părere de rău. Deci este domnul Negru, domnul Arsenie, domnul Plugaru, domnul Arsenie dumneavoastră, alături dumneavoastră. Domnul Madan, deputatul poporului, domnul Dălganiuc, deputatul poporului. Din domnul Dălganiuc îl cunosc, dacă pe Madan nu l-am cunoscut. Este domnul Eugen Rusu, care în parlament, de la tribuna parlamentului, a raportat fiecare articol în partea Constituției când a fost votat în întregime. Și mulți specialiști. Domnul Stepaniuc, tot primul deputat în primul parlament. În al doilea. Dar Constituția n-am votat în termenul abia în 96, dar am participat la discuția asupra unor articole. La masă asist deci colegii în Asociația Veteranilor a Procuraturii, cu care noi colaborăm de Institutul Național Justiției Constituționale. Este domnul Balaban, președinte acestei asociații, este domnul Rusu, e domnul Ursu și cam atât. Cam atât. Oricum, noi vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră de a discuta la o masă rotundă pe așezate dinspre, cum s-a vorbit doamna director, foarte corect am spus, trecutul, prezentul și viitor. Bineînțeles că noi vorbim astăzi de viitorul Constituției, ceea ce trebuie făcut și cum trebuie făcut ca să poată lucra, să nu fie un document vechi, cum s-a exprimat cineva. Încă o dată vă salut și vreau să vă spun că la moment doar câteva propoziții. La moment când a fost adoptat Constituția Republicii Moldova 94-29 iulie,
La acel moment, Constituția Republicii Moldova era una din cele mai performante, chiar și pe teritoriu european, nimai vorbind de teritoriu ex-sovietic. În Constituție au fost prevăzute niște principii fundamentale care țări din Europa încă nu le cunoșteau, nu le aplicau în viața politică și în viața de toate zilele acestor țări. Cu părere de rău, ulterior s-a început a nega rolul Constituției Republicii Moldova în dezvoltarea statului. Dar vreau să spun și eu, analizând situația sau pregătindu-mă de ședința de astăzi, am analizat cam de la ce moment a început noi, cetățenii Republicii Moldova, în frunte cu polițienii care conduceau statul Moldova, încoace, de când noi am început să ignorăm sau indiferent să ne atârnăm în față de Constituție. Am ajuns la concluzie că este vorba de anul 13, de când și-a terminat mandatul a treia componență a Curții Constituționale. Nimeni n-a să găsească azi, chiar cel și mai mare sceptic care ar fi vis-a-vis de care cu păreri față de Constituție, n-a să găsească să spună un cuvânt de rău că, iată, în perioada aceea se încalca grosolan norma constituțională sau se neglija norma constituțională sau indiferent să târna autoritățile statului față de Constituția Moldovei. Începând cu 13 încoace, noi avem ce e ce avem. Sper la o discuție interesantă și valoroasă și vă mulțumesc încă o dată pentru prezență. Eu îi ofer cuvântul domnului președinte Lucinski ca apoi să iei cuvântul fiecare care dorește. N-am făcut o listă, pentru că noi nu suntem atât de mulți, dar în schimb persoane care au ce spune. Domnul președinte. Mulțumesc. Onorată asistență. În primul rând, salut inițiativa obștească de a ne aduna astăzi și a discuta în jurul problemei Constituției. Pornind de la componența celor care sunt astăzi prezenți aici, eu cred că nu este nevoie niște dezvăluit niște poziții mai detaliat. Știind care e regulamentul, mai avem câteva timp. Da, de ce? La 5-7 minute, stimați. De ce? Eu am să numesc la niște probleme. Deci, Constituția e clară. Documentul de bază suprem a oricărui stat. 3-5 din țările lumii au Constituții democratice. E clar că spuneam chiar astăzi, iată, la postul de televiziune, că începând cu 27 august 1991, orientarea noastră era europeană. Spiritul era european. Deci pașii care au fost făcuți mai ulterior, deci era un făgaș acestei idei, acestui gând. Clar că trebuie să fie tendința, dorința aceasta noastră, trebuie să fie confirmată prin anumite documente a Europei. Primii ce putem să facem noi, asta să devenim membri de plini a organului care determină democrația în Europa, Consiliul Europei. Consiliul Europei ne-a pus o condiție. Trebuie să aveți alegeri libere pe bază de partide și doi, trebuie să aveți Constituție. Și atât după alegeri libere, imediat noi am început să lucrăm asupra Constituției. Începutul activității formării noii Constituții a început în 1990. Eu eram ca membru acestei comisii mare, cu diferite departamente discutate acolo. Dar la ultima etapă am fost confirmat ca președinte acestei comisii și noi am lucrat vreo jumătate de ani intens ca să ajungem la 29 iulie. Aveți dreptate. Noi am venit
cum am venit în 91, așa am venit și în 94, așa am venit și în 95, cu mari iluzii. Și noi continuăm lucrul ăsta până acum. Realitatea, cu totul altă de noastră, știți, fiecare din noastră știe că ruperea de la realitate aduce la diferite probleme, destul de serioase. Și deci noi, în baza acestei dorințe, acestei năzuințe, acestui vis al nostru, noi am adoptat o Constituție de cele mai înalte performanțe. Și nu numai noi, de unde am luat noi? Noi am luat-o de sistemul francez, român. Aici au fost cei mai mari consultanți, specialiști în domeniul constituțional. De ce am pornit noi la lucrul ăsta? Noi am vrut să dăm un semnal în Europa că noi suntem doritori de a fi membri familiei europene, mondiale, civilizate. Și în felul acesta, deci lunile care au fost, eu țin minte, noi am discutat fiecare articol aparte. Discuții au fost foarte mari. E clar că au fost și divergențe. Noi, până la urmă, am venit numai cu divergența pe articolul 13. Și cum spuneți dumneavoastră, și până acum, divergențele acestea continuă. Care e explicația? Sunt două lucruri. Este partea obiectivă, care nu depinde de noi. A fost o etapă istorică în care am creat noi Constituția. Acum ne aflăm la altă etapă. Și reflectând situația de atunci, noi am ieșit tot din niște realități, dar cu niște perspective foarte pretențioase. Cum la modă spune, cu ambițioase. După, din primele zile s-au început problema cu crearea curții constituționale. Primul moment când ne-am confruntat noi a fost pe problema destituirii din post al domnului Nicolae Andronic, când n-am consultat fracțiunile. Și eu țin minte spiritul în fracțiunea majoritară. Deci cine zice Curtea Constituțională? Noi decidem. Atunci eu am insistat să facem așa cum e regulă. L-am adus în funcție, l-am invitat în prezidiu, am consultat în 15 minute, 20 minute, ne-am întors, am pus la vot, s-a întors în sală și văd că noi ne conduceam să respectăm în tocmai cerințele. Strict. Dar cu părere de rău, pe urmă au evit momentele subiective. Subiective ține de ambiția noastră. Primul, noi până acum oricare partid n-are plafonul superior interesul statului. Cel mai înalt plafon e interesul partidului. Și interesul partidului se pune de la narodovlastie. Sub forța, să vă zic că vinerea comuniștilor trebuie de schimbat, fiindcă ei au văzut că au posibilitate ca să vie la putere. Și, domnilor, toată istoria de mai departe luptă pentru putere. Noi trebuie să recunoaștem că, Moldova, noi nu avem succesele care le dorim, fiindcă asta e în prim plan. Și interesul statului și mentalitatea statală rămâne pe plan 2. Când s-a pornit, sunt niște lucruri care eu aș vrea ca să le menționez totuși astea. Când s-a pornit lupta pentru schimbarea Constituției, trece un timp anumit, cu toată stima față de Pavel Andreevici. Da. Când se dezvăluie lucrurile, eu au propus să fie președinte. Și referendumul care l-am inițiat eu atunci, erau toți împotrivă, dar noi am trecut cu referendumul consultativ. În ce constă toată esența aceasta? Noi, în Constituție, cum spunea că la o casă de construit, am aranjat toate materialele. Le-am pus în rânduiala necesară. Mai departe, casa trebuie construită. Și când s-a început a construi casa mai departe, s-au început toate lucrurile acestea.
Deci schimbarea repede a Constituției, atunci, urgent, eu am făcut tot ce e posibil. Și pregătirea schimbării Constituției au fost făcute, vreau să știu toți, cine din primul Parlament. Discuții, comisii, domnul Butichiu de 3 ore a venit aici. Eu am fost la Consiliul Europei, am avut un discurs în fața Consiliului Europei, că problema realizării Constituției constă în formă de guvernare. Noi avem o mentalitate a acestui popor unde trăim noi, a poporului, hai, cu mentalitate. Trebuie să fie cineva responsabil în țară. În sistemul civilizat, e partidul care a vrut. Partidele noastre sunt tineri, n-au tradiție, n-au experiență. La noi, dacă ai venit 4 ani de zile, mulțumesc și străduite aici în 4 ani de zile să realizezi ceva. În Occident, de cine nu înțelege civilizația? E șef de parlamentare 20 de ani, 30 de ani, înțelegi, fiindcă e altă mentalitate, văd. Așa numită anticipare, zabigania în perioadă. Asta e necaracteristic nou. Noi mai repede vrem. Tot ce e repede, grabă strică treaba. Și iată, de aici s-a pornit toate lucrurile. Noi atunci am reușit să facem referendumul acesta. În ce constă referendumul? Da, trebuie să fie cineva responsabil. Tot problema e în președinte. Când am discutat noi, era prima variantă, era cu atribuții mai mari președintele. Dar era un conflict între domnul Sneacur și Partidul Democrat Agrar. Ne-am adunat la Ministerul Agriculturii, dar și Evreca încoace încolo. Și noi am mai scos din toate prerogativele acestea, ca să fie un președinte numai formal, cum în țările, de exemplu, în Germania, domnul Sneacu nu dorea. Atunci a venit varianta asta care, cu bine de rău, mai erau tot niște prerogative destul de serioase, care dădea posibilitate de lucrat. Dar trebuie să ai o majoritate în Parlament. Toată istoria ulterioară, dumneavoastră știți, ca să ai o majoritate parlamentară, s-au dus la confirmarea acestei idei. Că oricum, când este o majoritate, președintele devine prima persoană care conduce țara. A venit domnul Voronin, care intervenție în Constituție? De ce trebuie Constituția? Nu are nevoie. Mai departe, să începe. Cum nu e majoritatea, să începe divergențele. Acum, este o majoritate? Care Constituție? Veche, nouă? Nu, veche asta nu e un cuvânt de ocară. Veche, înțelegi, poate fi foarte bună, deci nu e problemă. Deci e concluzia mea, doamnă. Vedeți, dorim, nu dorim, problema aceasta de sistemul de guvernare în Moldova, el nu e așa cum e mentalitatea europeană. Trebuie să fie răspuns. Eu am venit atunci cu schimbările acestea, unde președintele nu e tata națiunii, dar e un arbitru. Mai aproape de Constituția Portugaliei. Dar nu s-a reușit și toate lucrurile ulterioare, nu știm noi cum s-a dezvăluit. Deci, Constituția, cât este, rămâne Constituția. Ea trebuie să fie respectată și e clar că toată societatea și toată puterea care este, ea trebuie să contribuie la stima față de Constituție. Am o schimbare. Sigur, au venit timpul, oricum noi trebuie să ajungem la o concluzie ce ține de sistemul de guvernare în Moldova. Toate celelalte, vreau să vă spun, în Constituție, cu ce trebuie să schimbe? Noi la cele mai înalte performanțe. Dar asta rămâne ca discuție. Mai departe, dacă trebuie numai la masa aceasta, trebuie să fie niște structuri care, în modul cel mai serios, de schimbat pentru a modifica Constituția. De făcut acum, cu toate Constituțiile, mai plânt. Noi atunci n-am mărit la plebiscitul. Ăsta și poate am făcut o greșeală, că erau și părerea aceasta. Dar oricum nu schimba nimic în esență. Fiindcă 85% au votat în Parlament. Și atunci nu era o divergență mare. Numai vreau că articolul 13, atât. Și trebuie să revenim, dar trebuie să revenim în mod serios, în mod responsabil, ca să avem o Constituție care ar corespunde în mare măsură mentalității moldovenești, dar care să rămâie pe bazele cele pornite, bază de performanță înaltă, de cerințe legate de democrație, de drepturile omului, deci de care în cele de urmă trebuie să aducă realizări
economice, politice și juridice. Asta eu am socotit în primul rând, ca să spun niște momente care cunoscute, dar și momente care trebuie să ne deranjează pe noi, înțeleg, să ne gândim împreună, să dăm impulsul acesta cât de lucrat ca asupra unei noi Constituții, dar în mod gândit, în mod organizat, înțelegi, și acumulând experiența care a fost până acum și oamenii care pot să facă lucrul acesta. Mulțumesc! Domnul președinte, noi tot vă mulțumim pentru prezentarea dumneavoastră interesantă, dar aici doar vreau să adaug, dumneavoastră cunoaște foarte bine și numai dumneavoastră, toți care stăm la masă, perioada președinției domnului Dodon, a fost creată o comisie constituțională care a lucrat efectiv multe lucruri din ceea ce spuneți dumneavoastră acum, se discutau și se prevedeau, adică stăteau pe masă discuții la această comisie, cu păreri din rău ulterior a fost lichidată, dar avem ceea ce avem. Să ofer cuvântul oaspetului nostru, domnul prim-ministru Tarlev, vă rog. Doamnelor și domnilor, în primul rând doresc să mulțumesc organizatorilor acestei mese rotunde, cu acest generic foarte important, fundamental și necesar, și pentru invitația de a fi aici alături de dumneavoastră în aceste discuții. Eu, luând în considerație timpul, restricțiile care sunt, eu doresc să vă mulțumesc tuturor celor care ați stat la baza elaborării Constituției Republicii Moldova. Indiferent opinii care pot apărea, dar acel document fundamental, necesar, sau la noi, la creștini, să mai zice Biblia statului, ea trebuie să fie pentru noi toți sfântă. Da, opinii pot fi diferite și cu timpul este așa o ambiție a unor politicieni care promit în campanie electorală mult, devin în funcții și atunci au luat doar la bază un lucru. Să distrugem tot ce a fost. Cine a fost până la noi este nimic și noi vom face ceva. Nu este corect. Eu pledez pentru păstrarea Constituției. Eu pledez și voi depune toate eforturile pentru acele schimbări, inclusiv în împuternicirile membru Curții Constituționale. Din experiența pe care o am eu și la nivel mondial, nu este bine ca un, și nu este o practică, conjudicător a Curții Constituționale să fie un om cu experiență modestă. Acolo este în cel puțin o vârstă de 55-60 de ani omul care a trecut prin toate focurile și furtunile timpului. O om care este om cu literă mare și cunoaște toate aspectele. Cu toată stima și respectul față de tineret, el este viitorul fiecărui națiuni, însă membrii Curții Constituționale trebuie să aibă atribuții altfel, o experiență și modificarea Constituției neadecvată, care ați menționat-o și dumneavoastră din 2013 încoace, totuși este o greșeală inclusiv a componenții Curții Constituționale. Membrii Curții Constituționale trebuie să deie dovadă de punctualitate, profesionalism, principialitate și de a sta la sfințenie, la păstrarea Constituției. Totodată aș dori să menționez că modificarea Constituției, cum n-a fi ea, ea nu trebuie să fie abuzivă și de interes de cerc mic, îngust, a unor politicieni. Consider eu că Constituția poate fi modificată, ajustată, doar numai prin referendum național sau o majoritate absolută a deputaților. Ceea ce vedem în ultimul timp, modificările respective, evident că nu face față nici țării, nici celor politicieni care adoptă decizia respectivă și consider eu, prin acel dialog pe
pe care dumneavoastră l-ați inițiat, vom ajunge la un punct de tangență ca să înțeleagă toți. Este o problemă a omenirii întregimii că unii fac istorii și altul scrie. Și cei care o scriu, nu întotdeauna o scriu așa cum este, la comandă, la finanțare sau la gusturi diferite. Consider eu că, părerea mea, Constituția actuală nu este necesar de fi anulată sau de elaborat o nouă Constituție, nouă redacție. De altfel, este un precedent pentru viitoarele generații și din 10 în 10 ani sau din 20 va fi tentativa de schimbare a Constituției. Și apărea noțiunea de o carte veche, care a spus dumneavoastră, este un insult la stat, la Constituție, cel care vorbește așa, însă ea poate fi ajustată, ea poate fi îmbunătățită, ea poate fi modificată, dar nici de cum lichidată. Un moment, ce ține de mențiunea care a spus-o domnul președinte Lucinski? Ce ține de ambiții? Nu cred că e o caracteristică proastă de a fi ambițios. Ambițios pozitiv, în sensul bun a cuvântului, și noi, moldovenii, acest lucru îl avem, trebuie să-l păstrăm, dar este necesar să-l introducem sau să-l implicăm în direcția corectă, eficientă. Mămăligă pe masă, dacă nu o taie, nu o pregătește, ea nu aduce roadă bună. Deci noi suntem un popor care avem sânge, avem inițiativă, avem dorință de viață, de lucru, și acest lucru trebuie să-l păstrăm, deoarece este dat de strămoșii noștri. Ce ține de sistemul de guvernare? Din experiența pe care o am eu la nivel și internațional, cunoașteți pe parcursul, mai ales în ultimilor ani, am acest lucru cu ajutorul Dumnezeu, în primul rând, statelor așa ca Moldova, în curs de tranziție, de modernizare, de dezvoltare, o guvernare parlamentară, ea nu aduce la succes. Îi place cuiva, nu îi place, însă parlamentul are atribuțiile sale, însă la această perioadă nu este succes. În opinia mea, studiind structurile statale a mai multor țări, pentru Moldova, dacă ar fi voia mea, și eu dacă reveni în politic cândva, eu voi iniția acest lucru insistent, cea mai eficientă sistemă de guvernare a Moldovei este sistemul american. Președintele de a fi ales de popor, fiind ales de popor, el este și șeful executivului și este parlamentul, congresul. Așa noi alegem președintele, că e frumos, e deștept, are un program bun, adică președinte și de 4 ani zice, domnilor, dar prim-ministru a fost incompetent, dar cine l-a propus? Dar pentru ce trebuie așa un prim-ministru? Deci e șeful statului, ales de popor, în opinia noastră, dacă vrem un succes, el trebuie să fie și șeful executivului, el trebuie să ducă responsabilitate. Cu regret, autoritățile sau funcționarii nu toți duc responsabilitate, mai ales cei care influențează la decizii. Și multe alte chestiuni, dar cred că acesta e început. Voi fi nespus de bucuros dacă ai avea posibilitate să particip la unei ședințe a grupurilor de lucru sau ceva mai larg, deoarece m-am documentat și eu am unele studii, nu ca dumneavoastră, cu stimă și respect, cu experiențe de viață, dar am și eu deja unele studii juridice. Cred că cunoașteți câțiva ani în urmă, am devenit academician a Academiei Internaționale a Economiei, Finanțe și Drept din Liechtenstein, unde avem unele, să zicem, practici și cred eu că voi fi de folos. Eu vă fac tot posibil, așa cum a menționat domnul Pulbere, așa m-a învățat și viața, dacă poți ajută, dacă nu, nu încurca. Și atunci când eu contactam pe domnul președinte a Curții Constituționale, domnul Pulbere, și nu numai cu el am lucrat și cu alți președinți, în primul rând era necesar de a avea întâlniri colective și de a afla care sunt problemele, cu ce putem fi de folos, împreună să îmbunătățim situația. Eu vă doresc într-un ceas bun, Doamne ajută și succes, dar vă rog foarte mult, nu vă relaxați, nu fiți indiferenți. Dumneavoastră sunteți temelia statului, oamenii care stați la baza elaborării și sunteți
acele persoane, cei axacari a țării, care este necesar să dați un sfat, un cuvânt greu de spus, o mobilizare, un exemplu și o dezvoltare a statului. Mulțumesc, Doamne ajută! Supreme, privind interpretarea legii supreme, dar și cei tineri, precum sunt studenții de la Academia de Studii Economice din Moldova, de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași, doctoranzii de la Universitatea de Stat din Republica Moldova, care de asemenea sunt foarte activi și se implică în problemele de constituționalitate din Republica Moldova. Cât privește, cine mă cunoaște, mai puțin a fost vizibil. Eu, de asemenea, sunt domnul Boris Negru, nu va permite să mint, că după facultate am 28 de ani de cadru didactic, profesor la facultățile de drept la diferite universități, dar și 17 ani de activitate în cadrul cursului constituționale, în calitate de judecător, primii ani, 15 ani de judecător asistent, echivalat cu judecătorii curții de apel și ulterior 3 ani de zile de judecător a curții constituționale. Desigur, sunt multe critici la adresa Constituției Republicii Moldova și din aceste critici tot timpul mi apare așa o idee. Domnilor, vorbiți despre, doamnelor, despre faptul că Constituția noastră este veche, învechită. Dar spuneți-mi, cine prezintă pentru societate o valoare mai înaltă? Un tinerel care nu are experiență de viață, care nu are experiență de trai și de conviețuire socială, sau unul care deja a dobândit o anumită experiență, cunoaște toate trăsăturile specifice ale societății și poate comunica la justă valoare cu cei apropiați și găsi soluții incerte la toate problemele. Și în acest referitor la aceasta, mi-aduc aminte intenția guvernării de a adopta o nouă Constituție. Chiar majoritatea dintre noi ați citit proiectul noii Constituții. Știți, cea mai bună lecție care s-a dat guvernării de atunci a fost faptul că de acum s-a mers la o cale mai simplă de a revizui Constituția, de a elimina dreptul Parlamentului de a alege președintele și de a face această revizuire prin referendum, cu toate că articolul 143 din Constituție nu reglementează o astfel de procedură de revizuire a Constituției, dar poporul nostru a devenit a fi mult mai deosebit și mult mai înțelept, pentru că nici 30% n-au participat la referendum, din care cauză referendum a devenit nul de adoptare a unei astfel de revizuiri a Constituției. Asta a fost pe 5 septembrie 2010, dacă vă aduceți aminte. Și eu, ca constituționalist, o tratez ca o lecție la guvernare. Nu trebuie de întreprins ceea ce nu este nici prevăzut. Dar 30 de ani, Constituția noastră are o interpretare. Plus aceasta, dați să comparăm. Câți ani are Constituția Statelor Unite ale Americii? Și iată astăzi, mulți și domnul președinte și mulți au menționat Constituția Statelor Unite ale Americii. Iată, avem aici în față comentarii la Constituția Statelor Unite ale Americii. Câți ani are Constituția Statelor Unite ale Americii? 236 de ani. 236 de ani de aplicare. Și toți o văd perfectă, minunată. Din ce cauză? Pentru că ea a fost tot timpul aplicată și interpretată și uneori interpretările s-au adus în legătură, așa se numește, deci profesorii și constituționaliștii vor confirma, este interpretare teleologică, nu teologică, ci teleologică, adică în corespundere cu cerințele timpului și a societății, necesitățile societății. Și cine acum din constituționaliști din Republica Moldova poate scrie și spune, bă, Statele Unite ale Americii au nevoie de o nouă Constituție, s-a învechit cu totul. Dar de ce de vorbit tot aceea despre Constituția Republicii Moldova? Și fiți atenți că
30 de ani de aplicare a Constituției Republicii Moldova și de interpretare la necesitățile timpului, ulterior va fi necesar încă 30 de ani să ajungem la aceeași etapă. Da, interpretările deci, care s-au adus, modul de aplicare, deci e diferit în dependență de timpuri, în dependență de persoanele care au aplicat aceste acte. Și, deci, în acest caz, deci, iată așa, mă cer scuze că am făcut așa o apreciere a, până opinia mea, injustă, deci, aplicare a terminologiei, că Constituția este veche. Și vă atrag încă o dată atenția că la această masă rotundă sunt implicate și Universitatea de Studii Politice și Economice Europene Constantin Sperii, Institutul de Științe Penale și Criminologie Aplicată și Criminologie din Republica Moldova, precum și Centrul de Studii Constituționale și Educație a Drepturilor Omului, care este tot o organizație obștească în cadrul Academiei de Studii Economice din Republica Moldova, implicată în această masă rotundă. Și acum, în continuare, pentru că mi s-a dat cuvântul, că nu cuvântul, ci împuternicirea de moderator, eu voi da cuvântul domnului Valeriu Cuciuc, doctor în drept, președintele executiv al Institutului Justiției Constituționale, care ne va prezenta testamentul constituțional, numitul testament constituțional domnului Victor Pușcaș, doctor în drept, conferențiar universitar, care a decedat, care a fost pe timpul său de activitate profesională și președintele Curții Supreme de Justiție, mai mult ca atât, președintele Judecătoriei Supreme și apoi președintele Curții Supreme de Justiție, președintele Curții Constituționale, președintele Consiliului Superior al Magistraturii, cea mai, știți, eu am activat 11 ani pe domnul președinte Victor Pușcaș, Dumnezeu să-l odihnească, dar m-am dezamăgit total că la mormântare din toate aceste instituții aproape nimeni nu a participat în conducerea acestor instituții când a fost s-a desfășurat procesul acesta de petrecere în ultimul drum a domnului Pușcaș. Cu părere de rău, păi fiecare deci are opinia sa atunci de politică la guvernare, dar dumneavoastră a fost cel care a demonstrat, a fost cel care a aplicat legea ca judecător și păcat de așa o atitudine a unor personalități care ocupă acum funcțiile respective în conducerea instituțiilor pe care le-a condus cândva domnul Pușcaș. Și iată domnul Cuciuc acum ne va prezenta un mic testament constituțional a domnului Victor Pușcaș. Mulțumesc, Pușcaș a plecat, dar a lăsat în urmă un imens, un tezaur scris de natură constituțională, monografii, publicații, comunicări, cursuri universitare, opinii, interviuri, comentarii. Precum este cunoscut, dânsul a fost conducătorul grupului de lucru care ne-a mijlocit, a activat și a elaborat proiectul Constituției Republicii Moldova. Dar și a fost un activ promotor acestui proiect și, în final, acest proiect a devenit legea supremă a Republicii Moldova. De asemenea, se cunoaște poziția domnului Pușcaș referitor la subiectele dificile, oportunii de dezvoltare a Republicii Moldova, a statalității, a regimului constituțional, a statului de drept și a protecției drepturilor omului. Toate aceste puncte de vedere au fost expuse și public și scris a regretatului Victor Pușcaș și, în opinia noastră, constituie valoare intrinsecă care merită studiu, cercetare, apreciere și promovare. Este important că domnul Pușcaș despre perioada anilor 90 s-a expus foarte detaliat. El a afirmat: adoptarea declarației de suveranitate și proclamarea independenței au impus imperativul elaborării Constituției. Stat independent și suveran a apărut în urma dezmembrării Uniunii Sovietice. Adoptarea noii Constituții a fost un pas firesc, dictat de transformările grandioase care aveau loc în spațiul sovietic, inclusiv în Republica Moldova. Creșterea de la un stat democrat la un stat de drept, de la o economie hipercentralizată, la o economie de piață cu orientare socială, de la un singur partid cu o singură ideologie,
la pluripartidism, de la proprietate colectivă la proprietate privată și multe, multe alte aspecte care trebuiau reglementate neîntârziat în actul fundamental al țării. Este să spunea că Constituția Republicii Sovietice Socialiste Moldovenești din 15 aprilie 78 nu dispunea de potențialul necesar pentru astfel de transformări grandioase. Totodată, menționam, Republica Moldova nu s-a grăbit să adopte o nouă Constituție, dar a pregătit premizele de dezvoltare a societății, premizii care la începutul anilor 90 au fost proclamate ca valori sacre a națiunii. Limbă, alfabet, asigurarea suverenității naționale, libertatea instituțiilor mass media, independența justiției, protecția drepturilor, libertăților fundamentale ale omului și a fost adoptată Constituția. O temelie juridică nouă. Domnul Pușcaș a spus mai multe ori în lucrările sale scrise că la elaborarea acestei Constituții au fost analizate cele mai importante acte istorice care stau la baza constituționalismului modern. Nu o să le dăm citire. Unii încearcă să afirme că Constituția de astăzi s-a copiat de acolo, de dincolo. Alții afirmă chiar că textul Constituției a fost copiat din Constituția României. Domnul Pușcaș, în lucrările sale, oferă mai multe exemple care combat astfel de teză, cum ar fi subiectul de separare a puterilor de stat, adică articolul 6, care este din Constituția noastră, din 1994. Se remarcă că în Constituția României acest principiu a fost introdus tocmai în 2003. Așa, domnul Victor Pușcaș întotdeauna a spus un nu expresiv și argumentat la insinuările de copy-paste al textului constituțional. Este clar și evident, Constituția Republicii Moldova are un fundament juridic, o temelie doctrinară foarte solidă și aducem respect inclusiv celor prezenți care au contribuit la elaborarea acestui act fundamental al țării noastre, care au muncit asidu asupra textului constituțional care astăzi este în vigoare. S-a expus domnul Pușcaș și referitor la statalitate, la care ținea foarte mult statalitatea și statul de drept Republica Moldova. În preambulul Constituției se stipulează, având în vedere continuitatea statalității poporului moldovenesc în contextul istoric și etnic al devenirii lui ca națiune, se adoptă actuala Constituție. Este de reținut că la 6 martie 94 s-a desfășurat referendumul național numit la sfat poporul, la care peste 95% din participanți s-au expus pentru consolidarea statalității statului moldovenesc. Și astăzi avem un stat suveran, independent, recunoscut de peste 150 de țări, de circa 180 de state, avem într-o 150 de state, avem relații diplomatice. Republica Moldova, membru cu drepturi depline la cele mai prestigioase organizații, Organizația Națiunilor Unite, Consiliul Europei, SCE, altele, și ca răspuns la unele provocări, Parlamentul Republicii Moldova, în 2016, la 31 martie, a declarat că își confirmă devotamentul față de principiul incontestabilității articolului din Constituție care stabilește că Republica Moldova este un stat suveran și independent, unitar și indivizibil. Totodată, domnul Pușcaș a subliniat că subiectul statalității Republicii Moldova a fost, este și va rămâne actual și oportun la ordinea de zi, fiindcă suveranitatea și independența statului moldovenesc continuă să confruntă provocări existențiale, atât de natură socială-economică, cât și de ideologică și de securitate. În același timp, este recunoscut că Constituția din 1994, ca lege supremă a statului, a marcat o nouă etapă a evoluției societății, propunând pentru viitor un program de dezvoltare a relațiilor sociale, reprezentând un manifest al victorilor și împlinirilor poporului. Noile structuri statale, noile principii de organizare au fost consfințite în textul constituțional, care indică expres că democrația constituțională și statul de drept reprezintă valori fundamentale ale poporului moldovenesc. În același timp este menționat că statul de drept Republica Moldova implică aplicarea adecvată a normelor de drept bazate pe metoda convingerii,
ori fiecare membru a societății în care dreptul primează trebuie să aibă convingerea că Constituția îl apără. Constituția este aplicabilă. Rămâne actuală ideea cunoscutului filozof Protagoras că omul este măsura tuturor lucrurilor. Astfel, ideea statului de drept, ideea drepturilor omului, este de neconceput, fără ideea protecției acestor drepturi. Domnul Pușcaș întotdeauna spunea, Constituția este un barometru care determină dezvoltarea societății. Dânsul menționat, caracterul suprem al Constituției este dedus nu numai din locul pe care îl ocupă în ierarhia actelor normative, dar și din faptul că ea întotdeauna se află în serviciul întregului popor. Acest act constituțional statuiază modul de organizare și exercitare a puterii și după autoritatea și forța sa juridică, subordonează orice decizie adoptată de guvernanță. Ori Constituția a fost concepută într-o viziune mai largă și prevede ce excede și prevede exclusiv juridicul, fiind un act ce atestă o realitate primordială, juridică și statală, ci se identifică cu societatea formând regimul constituțional legal. Cu alte cuvinte, potențialul Constituției este imens și pe departe n-a fost realizat. Ele, dispozițiile constituționale, norma constituțională trebuie să fie executată plenar, completându-se cu prevederile actelor normative în vigoare. Totodată, aceste acte normative trebuie să corespundă strict spiritului și literii legii. Cu alt cuvint, Constituția este un barometru care determină dezvoltarea societății și valorile supreme a omului, dar acest barometru trebuie păzit și protejat. De astfel, pentru acest fapt, a fost prevăzută în Constituția și instituția de gardă a Constituției, Curtea Constituțională. Despre careva deficiențe și modificări în legea supremă. În orice țară democratică, Constituția este bazată, fundamentul, pe normă, și această normă constituțională cuprinde întregul sistem de drept. În cazul apariției unor fisuri în această bază, se poate ruina întregul sistem de drept și poate apărea un vid de legalitate în societate. Spre deosebire de Constituția Statelor Unite adoptată în 1787, despre care s-a vorbit aici, în ea au fost operate doar 27 de modificări, timp de 236 de ani. Constituția Republicii Moldova, parcursul a 29 de ani, a suferit de 14 ori modificări în 55 de articole din 143. De 12 ori aceasta s-a făcut prin adoptarea unor legi constituționale conform procedurilor de revizuire stabilite în Constituție. Dar există și două cazuri neordinare. Primul caz este modificarea Constituției prin hotărârea Curții Constituționale din 4 martie 2016. Și al doilea caz este modificarea Constituției printr-o lege organică a Parlamentului care a modificat textul constituțional sub pretextul de ajustare tehnică a Constituției. Mai este de avut în vedere că faptul că parcursul a 29 de ani, Curtea Constituțională a adoptat 69 de hotărâri de interpretare a 130 de articole ale Constituției, care fiind raportate la cele 143 de articole existente, ridică problema modificării continue a legislației în vigoare. Ori este dimensionat, parcursul a 29 de ani a fost adoptată doar o singură lege, prin care se aducea în concordanță toată legislația în legătură cu faptul că s-a modificat articolul 116 din Constituție. Domnul Pușcaș spunea că Constituția este un diamant nevalorificat. Putem să avem o Constituție bună, dar să avem o realitate dificilă. Se pare că Republica Moldova asta și este. Domnul Pușcaș întotdeauna sublinea, Constituția este factorul stabilizator în societate prin valoarea și coerența normelor sale. Nu poate fi trecut cu vedere faptul că în Republica Moldova Constituția a asigurat tranziție pașnică și eficientă de la totalitarism la sistemul democratic de guvernare. Grație implementării normelor constituționale, astăzi Republica Moldova are un sistem juridic de guvernare bazat nu numai pe separarea puterilor de stat, dar și pe obligația lor de a colabora eficient.
pentru justițiabil a fost deschisă toate căile de apărare a drepturilor omului, inclusiv accesul la Curtea Europeană a Drepturilor Omului. Tot în baza Constituției, Republica Moldova, în scopul integrării europene, a acceptat să facă parte din parteneriatul estic, a parafat acordul de asociere cu Uniunea Europeană, a devenit țară candidată în Uniunea Europeană. 29 de ani de la adoptarea Constituției au demonstrat viabilitatea ei ca lege supremă. Toate dispozițiile Constituției au o importanță egală, fiind un manifest al realizărilor și dezideratelor care urmează a fi transpuse în viață. Dar având o Constituție modernă, trebuie să recunoaștem că avem o realitate constituțională, precum am spus, dificilă. În cei 29 de ani de aplicare a Constituției s-a constatat că uneori realitatea vine în contradicție cu principiile constituționale, fiind încălcate egalitatea în fața legii, pluralismul, separarea puterilor, imperiocitatea legii puterii, nu este conștientizat conținutul constituționalității. Cum a spus domnul Pușcaș, dreptul comporă două ipostaze, formularea reglementărilor și aplicarea lor în viață. Constituția este corpul, litera sa, iar aplicarea conținutului normelor constituționale este sufletul. Unul fără altul nu pot exista. Au fost realizate aceste cerințe în ultimii 20 de ani. Domnul Pușcaș a constatat cu regret că mai este de muncit. Conținutul normativ al Constituției n-ar trebui să depindă de interese, în special interesele unor forțe politice sau grupări politice. În legătură cu această deducție, domnul Pușcaș pune singur întrebarea. Care a fost necesitatea de a schimba regimul politic de guvernare de atâtea ori? 1990-1994, regim prezidențial. 1994-2000, regim semiprezidențial. 2000-2009, regim parlamentar. 2009-2014, regim semiparlamentar. 2014-2019, regim semiprezidențial. 2021 până în prezent, regim semiprezidențial de jure și regim prezidențial de fapt. Oare nu este prea mult într-o perioadă atât de scurtă să fie practicate câteva regimuri politice de jure, mai multe de fapt? Situația ar fi putea comparată cu construcția a unei case de o familie săracă, care la început a construit casa, pe urma demolată că stăpânul nu i-a plăcut cum stau terestrele, apoi a construit a doua casă, iarăși s-a răzgândit, apoi a treia casă și tot așa în continuare. Despre Curtea Constituțională și supremația Constituției. Revizuind relațiile între cetățean și stat, Constituția a statuat principiul responsabilității statului față de cetățean. Garanta respectării cărora este Curtea Constituțională împreună cu celelalte ramuri a puterii de stat. În perioada ce s-a spus de la înființarea Curții Constituționale în februarie 95, rolul ei în viața societății a crescut enorm. Exercitarea jurisdicției constituționale este solicitată în probleme importante, fapt ce demonstrează încrederea societății în această instituție. Ea veghează la asigurarea echilibrului între autoritățile publice, supremației Constituției și, în special, la garantarea drepturilor și libertăților omului. Rolul acesta important în consolidarea constituționalității îi revine Curții Constituționale și anume ea îndeplinește și stă la straja articolul 7 a Constituției, care stătuiază că Constituția Republicii Moldova este legea supremă și nicio lege, niciun alt act juridic care contravine prevederilor Constituției nu are putere juridică. Așa, în cei 29 de ani de activitate, Curtea Constituțională a pronunțat un șir de hotărâri care au avut o rezonanță puternică în societate. Unele hotărâri au zdrucinat clasa politică și au agitat societatea civilă, însă aceste efecte au fost pozitive. Nefiind acceptate de unele forțe politice, ele au fost recunoscute și salutate atât de către specialiști cât și de organismele de specialitate internațională. Totodată, în ultimii ani, Curtea Constituțională a adoptat și unele hotărâri care, în opinia mai multor experți, vin în contradicție cu atribuțiile constituționale ale acestei instituții. Ori, această poziție a Curții Constituționale urmează în continuare să fie cercetată de cercetătorii științifici și să fie dată apreciere de către societate. Referitor la oportunitatea unei noi Constituții, domnul Pușcaș s-a expus expres.
De mai multe ori se lansează această idee, adoptarea unei noi Constituții, motivându-se că Constituția anului 1994 este depășită de timp, că ea conține multe contradicții, multe lacune, inexactități. Fiind conștient, pe de o parte, că nu există norme de drept ideale, dar privind printr-o opțiune, printr-o optică obiectivă, domnul Fucaș recunoaște că, într-adevăr, o reformă constituțională este necesară. Este necesară. Dar aceasta revine din practica formală a aplicării normelor constituționale, fiind interpretată și aplicată într-o anumită măsură care distorsionează normele constituționale, materia constituțională și produc lipsă de convergență a normelor constituționale. Dezbalansează sistemul constituțional și aduce daune regimului constituțional. Cu atât mai mult că unele dispoziții a Constituției într-adevăr se cer a fi modificate. Nu, de exemplu, norme noi care țin de integrarea europeană a Republicii Moldova. Totuși, în prezent, testamentul constituțional al domnului Pușcaș expune următoarele. Pentru guvernare mai eficace a societății, este necesar să pun accentul nu pe lacunile Constituției și fundamentarea revizuirii, sau mai rău a abrogării ei, ci pe valorificarea potențialului ei, realizarea deplină a prevederilor constituționale. Este necesar să fie folosit mai pe larg căile de transpunere în viață a Constituției. Ori potențialul Constituției oferă anume această posibilitate. Orice țară democratică își dorește o Constituție viabilă care prin autoritatea și puterea dispozițiilor sale generează sistemul de drept și menține stabilitatea socială. Republica Moldova nu este o excepție la această regulă. Stimate doamne și stimați domni, Victor Pușcaș a fost și a rămas o figură uriașă în justiția națională, a avut și va avea în continuare un impact semnificativ. Acest testament al domnului Pușcaș își va păstra actualitatea încă mulți, mulți ani, multe, multe decenii înainte. Totodată, cu ocazia aniversării a 29-a aniversare Zilei Constituției, vă fericit cordial pe dumneavoastră, stimați participanți, dar și pe toți cetățenii țării. Vă doresc tuturor sănătate, pace și prosperitate. Vă mulțumesc pentru atenție. Da. Vă mulțumim, domnul Cuciuc. Cu adevărat, domnul Pușcaș a jucat un rol deosebit atât în justiția de drept comun, cât și în justiția constituțională și a apreciat uneori la justa valoare toate hotărârile adoptate din instanțele de judecată de drept comun, cât și de Curtea Constituțională, în alte date, deci în mod diferit. Fiecare are poziția sa. Fiecare judecător are poziția sa referitor la hotărârea pe care o adoptă. Așa și la interpretarea Constituției. Pentru că avem multe deficiențe între referitor la disputa. Avem Constituție, ori avem bloc de constituționalitate. De ce Curtea Constituțională a modificat, a revizuit Constituția? Mai corect, termenul, iată, avem un doctorand aici care și susține teza de doctor. Și dumnealui afirmă, nu este corect termenul de a modifica. Și dacă vă uitați atent la titlul 6 al Constituției, deci el se numește revizuire Constituției, dar în articolul 143 este reglementat moldovenește cu privire adoptarea legii de modificare Constituției, adică este divergență în exprimare la început limba utilizată limba română clasică, iar ulterior utilizată așa cum spunea domnul Pușcaș, deci dumnealui era cel care aprecia că nu vorbim noi limba română, ci limba moldovenească, deci și articolul 143 din Constituție în limba moldovenească. Dar astea sunt diferite aprecieri și să nu uităm că această hotărâre a Curții Constituționale, care a fost adoptată în 2016, privind deci recunoașterea neconstituțională a unor norme din legea de revizuire a Constituției din 2000, a fost o hotărâre de recunoaștere neconstituțională pentru că a fost încălcată procedura în 2000 la adoptarea legii de revizuire a Constituției și nu de modificare de revizuire a Constituției, cum se exprimă unii autori.
Suntem atenți la toate acestea, pentru că noi juriștii înțelegem cei ce se discută, dar cei ce nu cunosc dreptul, este mai greu să înțeleagă diferite aprecieri date de diferiți juriști. Dar doi juriști, trei opinii. Acum aș dori să acord cuvântul domnului Alexandru Arseni, îi acordăm cuvântul, doctor habilitat în drept, profesor universitar, deputat în primul parlament după destrămarea Uniunii Sovietice. Nu după, dar destrămâni! Destrămâni! Da. Și care a fost unul din membrii comisiei ce a elaborat proiectul noi Constituții a Republicii Moldova. Da, vă mulțumesc, domnule conferențiar doctor, domnule președinte al Parlamentului și al Republicii, onorată asistență, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, voi apela la expresia clasică a lui Aristotel, cea mai luminată în mintea Antichității, prin care, citez, Platon îmi este scump, dar adevărul mai scump, citat încheiat. Procesul constituțional este un proces continuu și complex, iar în societatea din Republica Moldova, acest proces este trunchiat în mod conștient. Îmi dau bine seama ce vorbesc. Astfel, încă când era minunea sovietică, precum spunem noi, dar primind mandatul de exercitare a suveranității poporului în numele lui și pentru el, noua componență a Parlamentului, imediat de la 17 aprilie, a trecut la exercitarea suveranității, nu a intereselor de gașcă, care s-au promovat după februarie 1993 și continuă și astăzi. Astfel, la 16 iunie, prin hotărârea Parlamentului, a fost creată, constituită Comisia pentru elaborarea unui proiect de Constituție nou. Președinte a fost desemnat domnul Mircea Snegur, doctor în știință, președintele Parlamentului pe atunci. La prima noastră ședință, la care am participat, am fost în calitate de membru și am avut compartiment al Constituției, dar asta nu înseamnă că m-am izolat de celălalt compartiment, am pornit de la următoarele fundamente științifice, albitrele, degeaba vorbim. Primul, Hegel a menționat clar, citez, poporul, nu Partidul Democrat Agrar, nu Impasul sau altcineva, poporul trebuie să aibă față de Constituția lui sentimentul dreptului său și al stării sale de fapt. Citat încheiat. Poporul este cel care stabilește regulile de comportament în societate și implicit pentru cei care îl încredințează exercitarea puterii. Al doilea moment, cunoscut în toate țările, domn profesor Boris Negru, o să facem referință, și în Burkina Faso, cu excepția deputaților în Parlamentul Republicii Moldova, că activitatea legislativă, implicit și în primul rând activitatea de adoptare a Constituției, nu poate fi fructul unor improvizații din moment. Modificări. Actualmente, fracțiunea parlamentară vrea să transforme Parlamentul din organul reprezentativ suprem al poporului în asociația directorilor de SRL-uri, ca să le permite deputaților activitate privată. Asta e abatere, da? Improvizație din moment. Și presupune o foarte temeinică examinare a măsurilor propuse și o evaluare cât mai corectă făcută, aici vreau să subliniez, de către un organ autentic reprezentativ al voinței corpului social și a consecințelor aplicării lui. Citat încheiat. Pe această cale au fost adoptate actele constituționale
care constituie partea scrisă a Constituției engleze, nesistematice, dar care are încă de la 1215, Magna Carta Libertatum, în vigoare și astăzi. Nu s-a învechit textul, pentru că nu s-a învechit sufletul și spiritul cetățenilor care și-au regăsit Constituția Statelor Unite în Americii. Apropo, i s-au făcut 27 de amendamente, dar textul inițial nu a suportat nicio schimbare de virgulă, pentru că au scris-o oamenii competenți, cu carte, oameni cu facultate de drept, cu practică în domeniul dreptului constituțional, nu biologi. Și aceasta deoarece în, la Constituție, în mod deosebit, Constituția sau normele constituționale reglementează, și aici o să fac și o remarcă, reglementează relațiile sociale fundamentale ce se nasc în procesul complex de instaurare, menținere și exercitare a puterii de stat, adică a voinței suverane a poporului și asigurarea drepturilor garantate. Iată, acesta este miezul Constituției, partea formală, nu-i mai stați, partea materială. Prin domn profesor, noi vorbim și de conținutul normativ, așa e. De aceea, expresia care dumneavoastră a citit-o, onorate domn, că realitatea vine în contradicție cu prevederile constituționale, mă scuzați, ori greșeală. Tocmai prevederile constituționale trebuie să recurgă din relațiile sociale. Înseamnă că poporul trebuie de dat demisia, că el e vinovat. Vine în contradicție cu prevederile Constituției. Iată, aceste momente, parcă așa inițial, dar ele erodează cu mult procesul respectiv. Aceste elemente ale conținutului material al Constituției s-au regăsit expresia în declarația suveranității, domnule președinte, nu corect noastră formulat, pentru că articolul 13, autorul declarației este în fața noastră, 13 din declarație spune că prezenta declarație servește ca temei pentru elaborarea noii Constituții. Elementele de separare, de exercitare a puterii de stat au fost dezvoltate în decretul cu privire la puterea de stat și tot așa am mers. Deci s-a lucrat minuțios în frunte cu domnul președinte, după aceea al Republicii, domnul Mircea Snegur, el urmând să fie președinte al Comisiei, pe parcurs s-a elaborat proiectul Constituției elaborat de Comisia Parlamentară, Guvernul, ca instituție, a elaborat propriul proiect, Academia de Științe, propriul proiect, și un grup de juriști independenți, deci au fost 4 proiecte. La ultima ședință a acestor 4 grupuri, după dezbateri, în biroul la domnul președinte, unde și noastră a avut acolo domnul președinte, în clădirea aceea a președinției, după 6 ore de dezbateri, dezbateri, nu pe lăvrăgeri, pentru lucrul ăsta trebuie să-l știm, dacă cetățenii vor fi dezinformați, degeaba noi vorbim de Constituție. S-a luat prin vot unanim ca bază proiectul elaborat de Comisia Parlamentară și cu ajustări de la Academie de Științe, de la Guvern și ține, într-adevăr, domnule ex-prim-ministru, de funcționarea Guvernului ca forța motrică al puterii executive. Că nu șeful, nu președintele Statelor Unite ale Americii este forța motrică, ci Guvernul, fruntea căruia el este, o să vorbim cu noi și altceva. Nu putem aduce conștiința americanului în conștiința celui din Republica Moldova. Lucruri absolut inedite. El se resping. Se resping. Dar asta e, o să vorbim de formă de guvern. După aceste totalizări,
La ultima ședință, înainte de a fi inclus pe ordine de zi proiectul, am trecut încă o dată peste articol cu articol și în Parlament, în 12 martie 1993, Parlamentul, dezbătând proiectul, conceptual, cu toate aspectele, a adoptat următoarea hotărâre. Și acum trecem la aspectul formal. Pentru că dacă se face ruptură dintre formă și conținut, numai decât e greșeală. Ele numai în unitatea lor dialectică. S-a pus problema care va fi procedura de adoptare a Constituției. Acțineți minte, domnul președinte, dumneavoastră era de președintele Parlamentului atunci, am înaintat ca propunere să adoptăm Constituția prin adunarea constituțională, practica franceză. Pentru că e preluată de la americani, e convenția. Poporul niciodată nu se rupe de nicăuri. Nu a fost acceptată. A luat a treia formă. Deci adoptăm proiectul în prima lectură în Parlament, în a doua lectură în Parlament definitiv și îl supunem referendumului. Aceasta. Democratic. Bine. La această dată s-a adoptat și hotărârea respectivă prin care hotărâre, stimați, stimate doamne, domnișoare și domni, onorați juriști în sensul adevărat al cuvântului. Da? Orice document acționează în timp spațiu ce răspunde asupra cetățenilor cât el este în vigoare. Hotărârea din 12 martie 1993 este în vigoare și azi. Ea nu a fost anulată. Articolul 1. Se adoptă proiectul Constituției în prima lectură. S-a adoptat. 2. Se publică proiectul adoptat în mijloacele de informare în masă pentru dezbateri publice și mass media. La 20 martie, în ziarul Moldova Suverană, pe atunci suverană, dar nu subterană, ziarul era oficial. Am participat atât la dezbateri, la televizor, la radio, cât și întâlniri pe întreg teritoriul Republicii Moldova. După care, articolul 3, de a organiza o conferință științifică internațională cu generi cu proiectul Constituției Republicii Moldova, a avut loc la Chișinău, 28 mai, 31 mai 1990. Au participat un profesor. Jacques Cadar, 3 zile am lucrat cu Jacques Cadar, patriarhul dreptului constituțional francez. Profesor Delita, în Anglia. Și mulți altor, dar alocuțiunea și raportul domnului profesor, doctor Antonio Iorgovan, jos pălăria. Și am avut la acest proiect și două avizii, Helsinki Watch și Human Rights, erau atunci două organizații, nu în loc, acum e Comisia de la Veneția. Aceste dezbateri publice au confirmat următoarele articole din proiectul Constituției. 1. Este un stat național, mai departe. Articolul 4. Egalitatea în fața legii. Articolul 5. Democrația și pluralismul politic. Articolul 6. Separația puterilor în stat. Articolul 10. Răspunderea statului în fața cetățenilor și a societății. Articolul 14, nu 13, da? Nu suntem superstițioși, dar 14, știți, limba oficială a Republicii Moldova este limba română. Aceasta a rezultat din declarația de independență votată de deputați, uninominal cu semnătură și confirmată, legitimată prin votul delegațiilor plene potențiari, nu adunare din 21 mai. Fără un statut, dar mare adunare națională, ca formă de exercitare directă a suveranității naționale. Și tot atunci,
a fost votat și imnul Deșteaptă-te, Române. Ori voința poporului nu mai poate fi supusă niciunui revizuire. Și ține de autorități. Aici sunt mai multe chestiuni, dar nu este cazul. Mă refer în mod deosebit la articolul 104 din proiect aprobat în discuții de către cetățeni. Citez, organizarea administrativ-teritorială este județe, orașe și comune. Aliniatul 2 al acestui articol vorbește despre statutul localităților din sud, a localităților, nu a teritoriului. Pentru că articolul 1 stabilește că teritoriul este indivizibil și nu aparține lui Arsenie sau președintele Consiliului de la Comrat. Ia națiunii. Și dacă noi așa ne jucăm cu teritoriul, ceea ce fapt și-au făcut în 94, atunci lucrurile nu merg. Normal. Care este procedura și procesul legislativ? S-a adoptat în prima lectură, trecem ce? La a doua, așa? Să-i punem în aplicare hotărârea. Dar, și aici a venit dar, după care a venit și însă. Dar, noul președinte al Comisiei Constituționale, și în același timp președinte al domnul stimatul, dar aici n-am ce face, trebuie să spunem lucrurile clare, nu am mers pe calea aceasta. Dar a ieșit cu inițiativă. Dizolvarea Parlamentului și alegeri parlamentare. Dizolvare neconstituțională, dar băieții au înțeles, ne dușim chestiuni, nu discutăm că aici tot ce am zis. După care s-au dizolvat alegeri. Normal, toți cunoaștem că procedura și procesul legislativ răspunde. Actul care a fost început în prima, în lectura, legislatura precedentă, se transferă la legislatura următoare și se include pe ordine de zi. Da? Însă, din nou luăm, pur de pe bâc, nicio referință că trebuie să îndeplinim hotărârea Parlamentului, așa, să adoptăm în a doua lectură și se trece, de fapt, la adoptarea cu totul altei Constituții. Stimate doamne, domnișoare și domn, paradoxul, suntem în prezența unei Constituții a poporului adoptate în timp, în prima lectură, în baza declarației de independență, suspendat. 29 de ani. Suspendat. Ce urmează? Ignorare totală a acestei hotărâri, a declarației de independență. Deci din articolul 1 alineat 1, caracterul național al statului, se exclude. Limba. Declarația de independență. Legea supremă. Și dumneavoastră ați spus de blocul de constituționalitate. Eu o să fiu îndrăznit. Păi cum poate un om să stabilească care este blocul de constituționalitate și forța juridică a actelor constituționale, dacă el își avea dar nu știu. Dar să bagă în reforma constituțională. Pentru că are interes a partidului. Și iar noi, cei care știm lucrul acesta, dacă vom tăcea, că prostia merge până acolo, cât să bunătatea tași. Dar noi nu avem dreptul dumneavoastră să tăci. Limba domnească. Poc. În proiect s-au votat 9 judecători la Curtea Constituțională. Din paritate. S-au dat aceasta într-o parte. Și localităților nu li s-au dat statut localități, dar teritoriul, s-a divizat teritoriul încălcându-se articolul 1, principiu fundamental. Și ce mai, la cum spune aproape de final, la desert. Preambulul Constituției adoptat în prima lectură
aprobat prin discuții la întâlniri cu cetățenii și la conferința științifică, stipula noi, poporul Republicii Moldova. Urmit Partidul Dezbrăcat Agrar, în preambul, noi, deputați plenipotențiari. Eu întreb pe unul, Dumnezeu să-l odihnească în bază. Ce-i cu aia asta? Aia Arsene, ia stași tu, când ați venit voi în Parlament, ați vă adoptați Constituția voastră. O, fiecare Constituția noastră, ca prezent, fiecare are regulă de circulație, cu semaforul, trecere de pieton, aceasta este vorba. Și într-adevăr s-o primit, că dacă e alune, o schimbă când vor. Noi am mai vorbit, în altă ocazie. Și am spus că actuala Constituție nu are legitimitate. Ea e lege. E adoptată, intrată în vigoare, dar nu are legitimitate. Că nu este adoptat de organul respectiv. Ce e mai strașnic? Când acest proces al Constituțiilor de partidelor care vin la guvernare a fost atras și Curtea Constituțională. Categoric, hotărârea din 2016 este neconstituțională. Pentru Curtea Constituțională, prin definiție, asigură controlul constituționalității legilor, adică corespunderea legilor prevederilor Constituției. Când s-a primit paradox, în martie 2016, Curtea Constituțională a controlat constituționalitatea Constituției. S-a stabilit că nu. Adică au creat normă. Actualii precedentul, președinții actuali, nu au legitimitate, pentru că aceasta nu este de competența Curții Constituționale. Noi am vorbit, putem face și o masă rotundă pe aceasta. Noi nu avem drept, nu e Constituția partidului, e a poporului, prin definiție. Uzurparea, știți dumneavoastră, uzurparea pe unea nu merge. Și avem paradox, revin. Constituția adoptată legal în prima lectură și își așteaptă finalitatea și avem Constituții care apărut pe logol și nu are legitimitate. Iată unii probleme. În 2010 a fost creată Comisia de Reformă Constituțională prin decretul pe atunci președintelui interimar, domnul Mihai Ghimpu. Și s-a lucrat un an de zile, inclusiv și excelența sa, regretatul, stimă și respect, un bărbat cu forță. Alte chestiuni nu ține de domeniul discuției. Și când au ajuns pe masă în Parlament, domnul Marian Lupu, eu spun pe nume, că nu e din Burkina Faso, nu s-a văzut că va fi președinte Republicii prin moștenire. Domnul prim-ministru împotriva guvernului, domnul Filat, nu s-a văzut că el pe vieți va fi prim-ministru. Și au zis că nu-i bună, nu include pe ordine. Dar un an de zile s-au cheltuit bani din bugetul public. O săptămână delegație au fost în America, în momentat în Germania, le-au lămurit alfabetul. Și până la urmă, nu, nu face. Păi cu așa intenții, o practică au demonstrat că legea în care Aristotel a spus, acolo unde nu este domnia legii, stabilitate. Nu există societate. Nu m-a putut să spun în paranteză. Vezi viitoarea Republică Moldova. Mai facem și umor. Și dacă aceste intervenții vin, vezi, cetățeanul se uită, dar eu știu și le mai trăsnim cap până mâini. Nu mă interesează. Deci influențăm asupra conștiinței și disciplinii cetățeanului. Iată de ce. Nu prevederile sunt imperfecte. Da, agramații. Și apropo, dumneavoastră, prin articolul 13 actual, n-ați făcut nimic decât ați repetat, spunem așa, nihilismul juridic al domnului Gros, președintele Parlamentului. Asta e o problemă tehnică. Bă, dacă declarația de independență și limba ta maternă e o problemă de măturat din casă, dă-ți demisia și pleacă de acolo. Oamenii au murit în lagăre, au fost uciși din doi tine, dar pentru Gros actual, nu are probleme. Regulament avem? Am. Și mulțumesc că mi-ați amintit, da, domnul. Mă, dar ta știi, la Costel, ta știi. Constituția nu are regulament, are stimă și onoare. E stimă.
știu. Da, mulțumesc, eu știu. Măsura o știu și știu când se finalizează. Iată de ce, cu formă de guvernământ, confundare totală, regim politic, la oaltă, care și cum. Șeful statului se vede că e regim prezidențial, parlament e regim parlament, este o confuzie totală. În final, respectiv, dura lex et lex, trebuie să respectăm, dar să nu neglijăm spiritul Constituției și acolo unde el este încălcat, să spunem. Și în calitate de propunere, iată aceste momente, cred eu că trebuie, poate chiar o conferință, excelență, și cu invitația specialiștilor și din altă parte. Și în final, conținutul normativ al Constituției, excelență, domnule profesor Zăbărnic. Nu există șablon de Constituție, dar există mecanism de funcționare în statul de drept. Și aceste instituții, în funcție de situație, repet. Așa că dacă în Statele Unite ale Americii Constituția nu prevede în mod special separarea puterilor în stat, ca articol cum vedem noi, păi să vă spun că el este cu mult mai asigurat decât în Republica Moldova. De aceea, felicități, mulțumesc pentru invitație, suntem deschiși și apropo, o doleanță, asta e altfel, se simte și cel care își ignorează părinții, să nu aștepte că el va fi purtat în brațe. Noi nu vorbim de părinții deputații poporului din primul parlament, dar ceea ce am făcut inclusiv și practică domnului Lucinț, pe care o să-l invităm, este necesar de a o transmite, pentru că se fac greșeli, fie intenționat, fie, dar superă poporul. Și când v-ați felicitări și numai bine. Mulțumesc! Da, mulțumim! Domnule profesor, fiecare argument are aprecierea sa și fiecare deci, doctrinat are o critică a opinii oricărui alt doctrinare. Așa precum și hotărârile adoptate de instanțele de judecată, atât de cele drept comun, cât și a de justiției constituționale, pot fi criticate la nesfârșit și inclusiv și procedura adoptării Constituției. Desigur, fiecare stat are particularitățile sale legate de anumite deci, tradiții, anumite valori politice care existau la momentul când s-au întreprins anumiți pași. Iată, multe s-au discutat. Eu, spre exemplu, nu sunt de acord că Constituția Statelor Unite ale Americii are 236 de ani și iată, ea cum a fost, așa și este. Dumneavoastră, cineva din constituționaliști, cunoaște cel puțin un text din Constituția Statelor Unite care reglementează dreptul Curții Supreme de Justiție a Statelor Unite de a controla constituționalitatea legilor. Nu este. Vedeți? Adică pas cu pas s-a interpretat Constituția și se aplică până astăzi, din 1803 până astăzi, se controlează constituționalitatea legilor. Dacă noi discutăm din alt punct de vedere că Curtea Constituțională a adoptat niște soluții diametral opusă la ceea ce este reglementat în textul Constituției. Tot în așa mod, deci există și situația din Republica Moldova. Păi, știți, sunt în Europa numai 4 hotărâri a curților constituționale de control a constituționalității legilor de revizuire a Constituției. Și ele au fost controlate de Comisia de la Veneția și nu au prezentat mai probleme. Dar în 2016 s-a controlat constituționalitatea legii de revizuire a Constituției și nu s-a revizuit Constituția. Tot așa în 2013 nu s-a încercat de a face o mișcare politică, ci a fost o sesizare la Curtea Constituțională de a interpreta. Curtea Constituțională a interpretat și iată, a dat o interpretare, s-a spus blocul de constituționalitate. Păi, stați puțin, blocul de constituționalitate, ce? Curtea Constituțională din Republica Moldova l-a inventat, sau ce? În 1971 a fost adoptat prima hotărâre a Consiliului Constituțional din Franța, unde în Franța s-a decis ca să formeze blocul de constituționalitate. De atunci, Declarația Drepturilor Omului și Cetățeanului 1789 a devenit parte a Constituției franceze. Tot atunci, deci,
preambulul Constituției din 1946, celei de-a patra Republici franceze, a devenit parte a Constituției celei de-a cincea Republici franceze. Vedeți? Adică, pas cu pas și în 2004, declarația cu privire la mediu a devenit parte a blocului de constituționalitate a Constituției franceze. Și noi acum spunem că, uite, Curtea Constituțională a inventat ceva, a revizuit Constituția. Îmi cer scuze, poate, dar avem așa niște dispute. Da. Acum, o precizare, excelență, o precizare. Păi dacă rămâne cu cazul Marbury versus Madison. Păi da, 1803. Păi, deci din start s-a recunoscut supremație Constituției și dreptul, pentru că aici e un litigiu. De a soluționa litigiu, îl are puterea judecătorească, pentru că deasupra puterii judecătorești, puterii legislative. Dar asta mai discutăm. Da, un drept. Are domnul președinte. Noi intrăm într-o discuție de zile. Câteva zile că sunt discutători. Dar o întrebare numai. Chestia asta, când 2000 În 1994, Parlamentul a adoptat o Constituție, după cum înțeleg, spuneți că asta e nelegitim. Nu are legitimitate, nu confundați legalitatea și legitimitatea. O secundă. Eu aș folosi altceva. Eu folosesc termenii juridici, nu pot folosi altceva. O secundă, eu aș folosi altceva. Că ce s-a făcut în 90, eu tot am fost membru comisiei din 90, tot ce s-a făcut din 90, tot ce a fost scris dumneavoastră aici, e corect. Dar în 1994, noi am stat cu acela material, cu acea Constituție. Același Iorgovan a lucrat cu noi. Și de ce? Nu. Cum? Dar Parlamentul din 94 nu e ales legitim. Recunoscut de toată lumea, alegeri democratice și mai departe. Acum, când nu a luat tot în considerație ce e o chestie normală, în toate parlamentele, și a venit un parlament nou, consideră ceva. Deci, nelegitimitatea, eu nu înțeleg unul că se dumneavoastră. Deci, parlamentul de 94 trebuie în tocmai 100% să iei ce a fost făcut în prima lectură în parlamentul de 93. Să adopte hotărâre, să adopte în a doua lectură Constituția adoptată. Nu e corect. Vine un nou parlament, stăpâne niște reguli de discuție și mai departe. Eu aș folosi, Alexandru, cu regret. În 94 nu s-a luat tot în considerație și s-a făcut, cum a spus dumneavoastră. Dacă îți spui că nu e nici de vedat, nu înțeleg cum, nu ne-am luat atunci. Au fost alese libere, recunoscute, Consiliul Europei și mai departe, dar ce să nu e nici o temă? Legitimitatea actului adoptat, care trebuie să aibă o procedură. Bine, vă mulțumim. Da, discutere să nu, mult timp, știți, mi-aduc aminte de istorie de Charles de Gaulle. Știți ce a făcut el în 1958? Când era el, deci, primii, în calitate de prim-ministru, și-a dorit să adopte o nouă Constituție și văzând că în Parlament nu există o paritate, o înțelegere referitor la posibilitatea adoptării textului celei de-a cincea Republici franceze, a aruncat Constituția, proiectul Constituției elaborat de o comisie în care dumneavoastră era președinte, l-a aruncat la referendum, la referendum s-a adoptat și așa până astăzi este în vigoare Constituția celei de cincea Republici franceze. Se poate critica mult, francezii evită să critique acest moment și procedura care întrebuie-o Charles de Gaulle la procedura de adoptare a Constituției în 1958 a celei de cincea Republici. Dar acum, să acordăm cuvântul domnului Eugen Rusu, procuror, ex-procuror în Republica Moldova, dar și ex-deputat și președinte a Comisiei Juridice, care a dat citirii în Parlament proiectul Constituției în procesul de adoptare a Constituției în 1994. Mulțumim, domnul Zăprojan. Iată, chiar aici noi am ajuns la etapa când putem spune cu certitudine că discutăm proiectul noi Constituției, atunci în 94. Nu am dat citire proiectului, dar
timp de 4 luni, cred că, am stat pe tribuna centrală și răspundeam la toate întrebările care veneau de la acea conjunctură politică care exista atunci. Se mai numește ea agrar-socialistă. Eu sunt cu mult de acord cu cele spuse de către domnul Alexandru Arsenie, dar m-a părut și la mine o întrebare. Dacă noi atunci nu adoptam Constituția care se spune că a fost totul alta, ce urma să fie? Alegerile anticipate, parlamentare. Doar asta, că noi nu puteam să procedem la adoptarea cărorva legi. Dar în acea perioadă, dacă noi insistam la articolul 13, păcat că 13 și problema limbii, nu era votată Constituția. Cu mare dorință a multora, chiar și eu eram de altă părere, dar eu nu am văzut altă soluție care poate exista dacă noi nu adoptăm Constituția. Doar Constituția a stat pe urmă la baza creării curții constituționale, adoptarea tuturor legilor justiției, adoptarea legilor în domeniul, în toate domeniile țării, în toate domeniile. Dar principalul, că noi am dat posibilitate instanțelor judecătorești ca să-și exercite atribuțiile și să protejeze drepturile și interesele cetățenilor, în primul rând, așa cum prevede democrația noastră. Deci era, nu mă duc mai departe la această discuție. Noi putem să discutăm, într-adevăr, aici, zile și săptămâni întregi. După adoptarea Constituției, atunci, în 1994, în septembrie, eu am prezentat o informație la ședința Comisiei de la Veneția privind adoptarea Constituției Republicii Moldova, care, în linii mari, nu au avut careva obiecții de proceduri sau de esență. A fost acceptat acel raport care l-am prezentat eu și am proces la respectarea prevederilor constituționale. Și noi, în 94 până la sfârșit și 95, am adoptat majoritatea legilor care a permis societății să purceadă pe platforma democrației în Republica Moldova. Dar, în primul rând, mă repet, că am dat posibilitatea ca justiția să-și facă treaba. Adică să protejeze interesele, drepturile și libertățile cetățenilor. Vă mulțumesc. Da, vă mulțumim, domnul Rusu. Acum acordăm cuvântul domnului Boris Negru, doctor în drept, profesor universitar, care, deci, din câte noi cunoaștem, a fost anume cel care nemijlocit cu mâna lui a scris tot proiectul Constituției. Da, membrii comisiei veneau cu propunere, cu, deci, textele sale, dar cu ideile sale, da, dar domnul profesor nemijlocit elabora textul. Mulțumesc, stimate președinte a Republicii Moldova, stimate președinte ședință, doamnă directoare care ne găzduiește și onorată și excelență asistență. Mă face o deosebită plăcere să iau cuvântul, am să mă stăruiesc să fiu un succint, deoarece aici s-a vorbit mult în privința
Constituției și cred că nu-i cazul de a vorbi despre însemnătatea Constituției ca legea supremă, ca legea numărul 1, legea tuturor legilor, legea în fața căreia toate celelalte legi trebuie să fie în poziție de drept. Evident că a scrie o Constituție nu-i lucru ușor și noi ne-am învățat încetișorul cu, de la începând cu acele patru proiecte despre care a menționat domnul Arsenie, s-a pornit de la cele pentru ca pe urmă să am onoarea să conduc un grup care deja a elaborat proiectul Constituției Republicii Moldova. De la bun început vreau să vă spun că Comisia a încercat și grupul de lucru a încercat să facă acel lucru care, dacă ar fi fost adoptate toate acele prevederi care erau inițiale, dar vin să vorbim azi de reformă judecătorească în Republica Moldova. Noi am încercat să facem reforma asta în 1994, dar din păcate nu s-a acceptat absolut nicio idee. Și nu întâmplător, în 1994, îndată după adoptarea proiectului Constituției Republicii Moldova, când am dat un interviu la Europa Liberă, eu am spus că Constituția noastră, din păcate, punctul cel mai puternic care drepturile și libertățile omului, de rău de bine, este articolul 4 din Constituție, care prevede chiar și în cazul când există neconcordanță de reglementările interne și internaționale, prioritatea au reglementările internaționale. Excepție făcând doar prevederile care se atribuie la alte domenii de activitate, dar în domeniul drepturilor și libertăților omului, lucru incontestabil. Dar, din păcate, nu s-au acceptat multe lucruri. Iată, domnul Arsenie a vorbit de caracterul național al statului. Tot în acest articol era și caracterul social al statului, care nu au fost acceptate. Declarația de independență a fost neglijată totalmente și nu întâmplător. Pentru că dacă ar fi fost recunoscută declarația de independență cum noi, până în ultim moment a fost preambulul Constituției Republicii Moldova, probabil nu era nevoie articolul ăsta cu limba. Pentru că din declarație de independență se vede clar care e limba și nu-i cazul ca să facem noi probleme în jurul acesteia. Și sunt multe alte lucruri care, din păcate, n-au trecut. Sunt probleme care de la ce s-au pornit la noi. S-a vorbit de republică prezidențială, republică parlamentară, republică semiprezidențială. Și nu știu de ce la noi trebuie ca papagale, repet, că avem Republica Parlamentară azi. Noi, Republica Moldova a fost Republica Parlamentară numai în decursul septembrie 1990, când a apărut instituția prezidențială, până în 1991, în decembrie, când a fost ales președintele Republicii Moldova din întreg electorat. Din 1991 până în prezent, Republica Moldova, Republică semiprezidențială. Chiar și când președintele era ales în 2000, când s-a procedat modificarea respectivă, nu s-au făcut niște modificări, niște revizuiri în Constituție, pentru că dacă președintele era ales de acum din Parlament, cum s-a pus în 2000 prin legea și din 5 iulie, trebuiau să fie reduse multe din atribuțiile care erau prezidentului, dar atribuțiile nu au fost reduse. Unicul lucru ce s-a redus în 1990, în 2000, băi, bine zis, când a fost operată respectiva revizuire, acolo a fost retras drept președinte la inițiativă legislativă constituțională, dar inițiativă legislativă președintele are. În timp ce în alte țări
Nu fac referință eu la Turkmenistan sau la Federația Rusă, nu vorbesc de Burkina Faso sau de Burundi, dar vorbesc de țările, uitați-vă la Francieru, uitați-vă la toate țările lumii, președintele n-are dreptul de inițiativă legislativă. N-are drept la noi, președintele are. Ne uităm la articolul 73 din Constituție. Acolo se privește dreptul la inițiativă legislativă. De ce? Pentru președintele poate influența asupra proiectului Constituției prin faptul că el dispune el promulgă legea și iată, el aici poate influența asupra conținutului mai departe a materialului normativ juridic. Așa, o altă prevedere la care eu aș vrea să fac referință e faptul că la noi, din păcate, de la bun început, Constituția scrie una, dar noi facem altceva. Iacă asta e disproporția care există. Există o disproporție, parlamentarul e niciodată nu a ținut cont de schimbările care au loc în societate. Eu nu vreau prea mult să vorbesc, mă fac referință la articolul 141 din Constituție. Uitați-vă și frumos scrie acolo că inițiativa legislativă revine unul din subiecții cu drept de inițiativă legislativă constituțională, poporul Republicii Moldova. Așa e 200.000. Dacă nu om știm și scrie mai departe acolo, spui mâini în cap. Asta de acum au operat cei care au schimbat Constituția. Pentru că acolo inițial era scris așa că unitățile trebuie să provină inițiativa asta de cel puțin jumătate din unitățile de nivelul 2, dar la acestea se atribuie raioanele și municipiile și de fiecare de ele trebuie să fie colectate câte inițial au fost scris și mii de semnători. Dar la noi s-au trecut la județă, a revenit înapoi la raioane, au uitat oamenii că au fost și înapoi au apărut șpieșele ca șpieșe după ploaie raioanele, că este care trebuie să fie, fiindcă la noi chiar scrie Constituție referitor la împărțirea administrativ-teritorială, nu-i corect. La noi scrie unități administrativ-teritoriale, e satul e unitatea administrativ-teritorială, nu comuna, dar cuvântul comună era socotit ca cuvânt străin. Pentru că azi vreți comună, întindeți gâtul peste prut ca și cum în alte țări. La francezi nu-i comună sau la unguri nu-i comună sau la... E comuna ca unitate administrativ-teritorială. Așa. Și eu vreau să atrag atenție la un lucru, că din păcate lucrurile acestea când s-au revenit înapoi la raioane trebuie să ne întoarcem înapoi la cele 6.000 care erau scrise. Și Parlamentul a păscut iepuri și Curtea Constituțională a păscut iepuri, nimeni nu a tras atenție, oameni buni. Sau de pildă cu declarația de independență, eu am spus că dacă iar fost adoptată, multe lucruri ar fi fost rezolvate de la sine, de pildă. Așa, vreau să vă atrag atenție încă la un lucru. La noi se încalcă Constituția și azi, la fiecare pas. Din simplu motiv. Nu ne uităm aici, nu e mare problemă, de pildă. Curtea Constituțională a dat exemplu cu toată stima, dar Curtea Constituțională nu are voie să schimbe o virgulă în Constituție. O virgulă. Dar nu să... Și aici ați spus dumneavoastră că cipurile, nu știu, și era neconstituțională și e scris în Constituția asta lege constituțională. Și n-are voie nici un fel de curte constituțională să schimbe modalitatea de regere a președintelui. Eu pun întrebarea și chiar am dat întrebarea. E normal ca, în mod normal, eu țin minte că chiar am propus, băi, oameni buni, Curtea Constituțională, să fac referință, Parlamentul se adune și să înțeleagă un lucru, că cei și modificat de Curtea Constituțională nu are putere juridică. Curtea Constituțională care de față a creat un precedent juridic negativ. Precedente juridice negative cât foare și iarbă. Ne amintim cu președintele întrerupător.
Că nu se, o lege nu este, apare instituția, adică președintele temporar este numit unul pentru o băcat de zi, de pildă, cu oameni buni, porticondițional avem, și noi ne jucăm de țara în buni, de pildă. Așa-i? Și tot timp e normal, cu prietenul nimic. Dar, din păcate, chiar de la bun început s-a pus temelia încălcării Constituției prin legea privind statutul juridic al găgăuzii. Azi nu avem problemă cu găgăuzii. Oameni buni, eu am scris, țin minte că chiar le-am spus la fiind atunci, eram de șef de secție și am spus, eu scriu că dacă chiar nu le-or plăce cuiva și mor de afară, eu am unii, mă duc că lucram la universitate. Și am pregătit, mai bine zis, am făcut referință la proiectul legii privind statutul juridic al găgăuziei. Eu și azi număr, nu arată și nevoastre câte încălcări ale Constituției sunt în legea asta. Începând de la titlul legii, legea privind statutul juridic al găgăuziei, paranteză, găgăuzierii, eu spun, găgăuzierii pământul găgăuzilor. Și am încercat de a spune, băi, oameni buni, ce fel de lege s-a adoptat privind statutul juridic al pământului găgăuzilor? Apropo de găgăuși, nu a fost vorba, dacă se ascultăm pe dâși, s-ar prie că ies mai vede cât nu aici, pământul nostru, așa? Dar de găgăuși, aș ne-am uitat noi când au venit ei pe teritoriul Republicii Moldova și ne-au adus, așa? Și noi adoptăm legea asta unicală. Eu am spus că eram atunci membru din partea Moldovei, reprezentam Moldova în Comisia Venețiană pentru Drepturile Omului. Și Moldova a creat prin adoptarea legii respective un precedent juridic negativ. Negativ. Pentru că la cei și puteau pretinde găgăuzii și așa-l mai bun cad pentru dâșii, era autonomie culturală, limbă, poftim, deschidele teatrele, lasă, deschide măcar fiecare măcala și așa mai departe. Noi ce am făcut? Cu legea asta noi am adoptat faptul, poftim, bașcalul membru a guvernului, așa-i? Din oficiu. Eu pun întrebare, dar dacă mergem pe calea asta, găgăuzia taman e același statut ca și oricare unitate administrativă teritorială de nivelul 2, de pildă, așa-i? Băi, oameni buni, adevoare, pe toți îi face membrii guvernului, președinții executivilor de nivelul 2 sau până și pe 1. Dar nu mergem pe calea asta. Poftim după și văd el a mers noi. Așa. Și ne uităm ce se întâmplă mai departe în toate problemele care au loc azi și o spun din păcate cel mai mare, dar sunt prevederi. Dacă eu mă aud, prevederi chiar de la bun început, când s-a încălcat Constituția. Articolul 75, alineatul 2, cine l-a votat? Nu l-a votat nimeni. Ia uitați-vă articolul alineatul 2. Nu s-a luat alineatul 2. Eu am încercat, nu o dat, spun, dar nimeni nu a votat alineatul 2 al articolului. Fiindcă el scrie de eu că hotărârile adoptate de prin referendum au putere juridică supremă. Stai! Și fie de referendum. Referendumul poate fi cu caracter consultativ, poate fi referent cu caracter normativ, dar acestea pot avea loc doar în condițiile articolului 142 din Constituție, când precis sunt enumerate problemele care numai decât vor necesita adoptarea unor legi constituționale. Din către întregul electorat. E vorba de caracterul unitar al statului, caracterul unitar al statului, nu vorbim de fapt că chiar și traducerile la noi sunt enorate. În Constituție scrie caracterul unitar al statului, Republica Moldova. În varianta rusă scrie jedinoe gospodarstvo. Am încercat atunci la ședința Comisiei Constituționale să le atragă atenție și a Parlamentului când s-a votat, oameni buni, jedinoe, federația toată jedinoe gospodarstvo. Dar ei alcătuită din niște subiecte federate, iată care și constă
cum putem noi scrim edină e gazudarstvă în varianta rusă? Uitați-vă la, la articolul 1 din Constituție și să vedeți că în varianta rusă scrie edină în loc de cuvânt unitarnă. Și drept, parlamentarii nu a tras atenție la un lucru, că caracterul unitar în varianta rusă s-a păstrat la articolul 142. Fiindcă eu atunci chiar le-am spus, lasă-i, sfic de mirosări așa banii și nimeni cam nu a tras atenție la articolul 142. De altfel și cu limba nu a tras atenție la nimeni la faptul că până în ultimul moment era scris la noi în proiectul Constituției că limba de procedură e limba română. Numai că s-a găsit un deputat, tare deștept, el azi reprezintă Moldova, mi se pare că e pe la București și el atunci, el ne-a stricat problema cu denumirea limbii, pentru că limba putea fi votată și în alt mod, fiindcă în mod fureș a fost colectate semnături ale deputaților, ale grupului parlamentar Viața Sătulă, Viața Satului, care erau gata să voteze pentru limba română. Numai că i-au pus o condiție că limba o votăm prin vot închis, secret adică. Dar deputatul Isa, eu nu numesc numele de familie, mă rog, a spus că eu sunt român, eu nu mă tem să vorbesc în limba română și cer votul nominal. Știind tare bine, eu i-am spus-o chiar după ședință îndată că ești agent KGB-ului, pentru că în principiu, da, și el s-a ridicat în ultimul moment, înainte de a fi votat de acum Constituția, uitați-vă și frumos scrie limba de procedură în instanță în limba română. Hai ne-am întoarce la articolul și ala. Și s-a început calciuma dobitoacelor. Știți când, mă rog, s-au apucat toți judici cine e vinovat pe la urmă și pe la unul și nu s-a dovedit a fi vinovat. Bou, care a luat o gură de fân de la, din, mă rog, abia ca așa de tăiuși spun, din păcate, ce se întâmplă noi acum, noi, Constituția, am transformat-o în, din păcate, în document, nu că lege numărul 1, lege supremă, dar într-o simplă lege, când se adoptă, scrie în Constituție una, Parlamentul nu se uită, e ca articolul 76 din Constituție. Eu vă dau un exemplu despre intrarea în vigoare legii. Am uitat-vă, la articolul 76 scrie că legea se publică monitor oficial între vigoare la data publicării sau la data indicată în textul legii. Nepublicarea legii atrage în existența acestea. Și așa scrie în Constituție. Nu, în 2017, fiți atenți, suntem de amând 2023, se termină. A fost adoptat în 2017, la 22 decembrie, a fost adoptată legea 100 referitor la actele legislative prin care e introdus o nouă modalitate de acțiune a legii în timp, în timp în primul rând, așa? Și eu pun întrebarea, bun, dar deși nimeni nu măcar nu a ridicat întrebare, oameni buni, înainte de a adopta legea asta, că legea asta a fost adoptată la 22 decembrie, a fost publicată, a intrat în vigoare la 1 iulie 2018, deși nimeni nu a ridicat întrebarea, ea stai așa, am adus în concordanță reglementările din legea asta cu reglementările Constituției și facem revizuire în Constituție. Dar așa au păscut toți, e pașpască, e primă de parte și în Constituție scrie una, în legea asta scrie cu totul altceva, dar cazul de este, din păcate, sunt multe. Eu vreau să spun că ne-a făcut o reclamă, că adică eu am scris, nu eu, eu mă rog, practic, mă ales când e vorba de Constituție, un act al tuturor, și păcat că nu au fost acceptate toate cele idei, cu, chiar și cu împărțirea administrativ teritorială, am încercat noi lucrurile astea să facem. Pe urmă, știind că nu are șansă de a trece județul, în proiectul Constituției era scris ținut.
n-am avut ținut, da, cândva, da, da. Istoricește. Și eu m-am gândit cu cuvântul ținut, dacă nu le place județe. Nu a fost acceptat nici. E că oamenii s-au îndrăgostit, s-au deprins cu raioane, dacă s-au deprins cu raioane, s-au îndrăgostit raioane, apoi întreba, dar câte raioane ai de gând să faci? Am vrut chiar să facem referință la numărul lor, pentru că să nu plodim raioane ca și pești, după ploaie. Fiindcă la noi eu am impresia că numărul de raioane mare, cui trebuiește? Aici că avem nevoie de posturi. Da, poftim președinte de raion. Dar în mod normal, o unitate, în ce spus, o unitate administrativă teritorială de nivelul 2, trebuie să aibă cam jumătate de milion de locuitori. Atunci i-a spus tot. Iacă cam câte raioane trebuie să fie într-o Moldova, într-o țări șoricoasă ca noastră. Așa, eu vreau să vă mulțumesc frumos, în ce scuză, pentru că a făcut abuz. Aveam multe și în alte, aveam din gând să vorbesc, dar vă mulțumesc. Consultăm, Olea, că noi ne-am apreciat că uneva la orele 12 și finalizăm, pentru că sunt oaspeți care au fixat și alte activități, dar mai sunt trei persoane care s-au înscris din oaspeți. S-au scris pentru luare de cuvânt mamă de la domnul Plugară, Stepaniuc și Dolveniuc. Haide cumva dumneavoastră luați cuvântul mai decât, dar succint. Simpla lor enumerare ne aduce pe la ora 16, cred că. De ce îi voi utiliza termenul de onorată adunare? Stimați prieteni, colegi, excelența dumneavoastră, președintele Lucinski, excelența voastră, președintele Pulbere, constat cu mândrie că atât eu cât și cei câțiva colegi din primul Parlament suntem printre ziditorii acestei Constituții, Constituții bune de altfel. Eu fac parte din cei care consider că actul nostru fundamental este unul de calitate superioară. Voi exemplifica, voi aduce și probele respective pe parcurs. Cel puțin două din actele normative de excepțională valoare pot fi considerate pietre de temelie a viitoarei Constituții. Mă refer aici la 23 iunie 1990, declarația de suveranitate. Mă refer respectiv și la 27 august 91, dar și 17 iulie 90, când Parlamentul din care am onoarea să fi făcut parte, a adoptat hotărârea de a adera la toate actele normative de valoare internațională. Deci eu cred că aceste trei acte normative fundamentale, pe bună dreptate, pot fi numite primele pietre ale zidirii viitoare Constituții. Și după cum obișnuiesc doctrinarii noștri, eu cred că pe bună dreptate pot fi numite și ele aceste acte ca bloc de constituționalitate sau bloc constituțional. 1. 2. Ulterior am lergat prin toate Strasburgurile, toate Venețiile și Romele existențe de atunci, pentru că președintele Lucinski, prezent și dumnealui astăzi în această sală, a hotărât să consulte cele mai valoroase minți ale Europei. Pentru că legi nouă prin America Latină nu ne-i trimis matale. Cu Petrache, cu Stepaniuc, cu Morei, cu Lebedev Dumnezeu Sers, așa și mai departe, așa mai departe. Am muncit împreună cu unul din autorii Constituției lui De Gaulle, rămas, era pe atunci în viață. Nu i-am reținut, nu mi-aduc aminte numele de familie. Poate Borisul știe că a fost împreună cu noi negru, poate alții. Am mai făcut și alte fapte bune, ca până la urmă, într-adevăr, să avem o Constituție de valoare. Dar o Constituție bună cere sau impune și un popor ca oamenii și cetățeni de valoare. Și voi pune câteva întrebări care cred că nu vor trezi îndoială la nimeni în această afirmație a mea. Unde a fost poporul, unde au fost cetățenii când ne-am trezit într-o bună zi, sau nu tocmai bună zi, că am obținut un președinte de 10 minute, de 15 minute, cât le trebuie eu
băieților de acolo ca să-și promoveze interesele lor. Este președinte, este popor, așa suntem noi ca cetățeni, nu a dus niciun măcar cârc, nici cârc, nici mărc. Și-a mers și mai departe. Ei, din coadă de topor sâtă de matase greu, de făcut, eu mă refer aici la Dodon. Unde a fost poporul, unde a fost cetățenii, când actualul șef al statului, partidul de guvernământ a ajuns la putere prin cele mai obraznice încălcări ale Constituției. Nimeni, nici cârc, nici mărc. Mă refer și la legile anticipate și la toate celelalte lucruri. Astăzi avem, contrar Constituției, o minoritate, o minoritate zdrobitoare, o minoritate catastrofală, care conduce, care domină tot în această Republică. Unde este, că nu zic că a fost, că e proaspătă chestia asta cu neutralitatea, una din cele mai grosolane, evidente, încălcări ale Constituției, care cu siguranță, vă spun ca om nepoliț și mai sunt și alții care înțeleg acest lucru, cu siguranță ne bagă în acest război nenorocit cu care noi nu avem absolut nicio treabă. Și care se poate chiar termina, nu știi cine învinge acolo, dar se poate chiar termina cu dispariția acestui stat pe care noi cu colegii din primul parlament am încercat să-l reanimăm în 90, în 91 și așa mai departe. Așa că este bine, domnule președinte Pulubire, că ați convocat ca un prilej, această adunare, ca un prilej de analiză, de concluzii, dar tot mai des și mă gândesc eu și alții ca mine la dilema ce e mai bine. Să ai 10 oi conduse de un lup sau să ai 10 lupi conduse de o oaie. Ce e mai bine? Să tăcem, să mergem și în continuare tot așa? Sau totuși trebuie să luăm atitudine, pentru că vorbeam, băi de unul scurul de invitație acestei adunări, pot să-l numesc, domnul Vidrigan este vorba, și ne puneam întrebarea, băi, dar de ce nu ieși pe la televiziune, că înainte erai mai frecvent, mai des, dar nu mă cheamă. Dar cui îi trebuie să vină ceva să-l critice, să-l facă de nimica pentru este? Este cu ce? De aceea, cum văd eu și cu asta finalizez, ar fi bine ca onorată asistență să suflice mâinile și poate cumva mai activ, să mai deschidem ochii oamenilor, să le mai spunem. Poate ieșim și noi cu niște inițiative. Trebuie să facem ceva, că mai departe așa nu se poate. Mulțumesc de atenție. Da, vă mulțumim. Stimate domnule președinte, stimatele domnule prim-ministru, stimați colegi juriști, constituționaliști, ex-deputați, mie mi este foarte plăcut să particip la această discuție. E păcat că ea nu a fost organizată în formă de o conferință științifică solidă, unde noi să avem timp, probabil, și de polemici, dar cu experiența mea, care este așa cum este, de 33 de ani în politică și 26 de ani în politică activă, inclusiv la nivel de parlament, la nivel de guvern, aș vrea să afirm următoarele. Am scris despre asta. Noi, de fapt, trăim într-o perioadă când nu am spus toate adevărurile. Mulți din colegii noștri care au vorbit astăzi au vorbit foarte bine despre suveranitatea națională, suveranitatea poporului, de fapt, cine este stăpânul acestei țări, cine este stăpânul Constituției. Dar haideți să ne clarificăm că unul din fundamentele constituționale, de fapt, este identitatea națională. Dacă citim Constituțiile statelor europene, dacă citim Constituțiile statelor ex-sovietice, noi vedem că această identitate națională este fixată în Constituție. Noi suntem, probabil, ca un stat unical, unde, în loc de denumire poporului, am scris Poporul Republicii Moldova. Și atunci, dacă această identitate nu există, pentru profesorul de istorie, de limbă, de literatură, de orice profesor care scrie, autorii de manuale care scriu un manual de citire sau nu știu de care acolo pentru copiii de la grădiniță, și cine noi suntem acolo? Dar noi suntem români. Acum, ca om de știință, citesc toate sondajele și toate
certificatele noastre de naștere de la 660 ceva de ani încoace. Și inclusiv acele care sunt făcute de acum recensământe după 1990. Și ce avem noi acolo, stimați juriști, economiști, specialiști în istorie, președința Curții Constituționale, președinți de țară și prim-ministri? 63% de populație se consideră, aproximativ se consideră, moldoveni. Avem minorități naționale, avem un oarecare număr de cetățeni care nu știu dacă trebuie să-i numim minorități naționale, 7-8%, 10-12%, probabil 15% de frați români, dar majoritatea se consideră moldoveni. Și noi suntem o țară unicală unde chestiunea identității naționale nu este fixată în manuale, din contră, este dezbătută, ruinată, concret, în mai multe manuale. Manualul, în primul rând, de istorie și manualul de limbă și literatură. Educație civic și alte manuale, citirea, începând de la grădiniță. Deci este un fals care noi toți, ca oameni de știință, ca politicieni, îl promovăm. Nu de atâta că nu ar trebui să recunoaștem dreptul la identitate a moldovenilor sau a românilor sau minorităților naționale. Dar din punct de vedere a științei să recunoaștem o realitate. Recunoașterea realității este primul pas pentru a găsi soluția. Adică să întâlnesc doi oameni care polemizează cum se numește limba română sau cum se numește limba moldovenească. Polemizează, propun niște soluții, fiindcă de fapt și știința este, haideți să ne aducem aminte că am învățat și logica și dialectica, știința este de fapt reflectarea unei realități obiective. Și dacă realitatea obiectivă în acest teritoriu, în acest spațiu, după 1812, după 1917, după Constituția care lipsește acolo, Constituția, proiectul de Constituție a Republicii Democratice Moldovenești, care noi cu dumneavoastră nu le-au dăm elevilor și studenților, dar e un proiect foarte bun, care l-au pregătit acei deputații Sfatului Țării în spațiul Republicii Democratice Moldovenești. Atunci noi spunem semi adevăruri. Și această țară nu are perspective să se dezvolte atâta timp când noi să mai discutăm încă 700 de ani cum se numește limba de stat. Limba de stat nu e chestiunea noastră. Da, numai ca oameni de știință noi putem să spunem da, ea este română, indiscutabil că ea este română. Dar chestiunea, deci lingvonimului, este o chestiune strict politică, este o chestiune de mentalitate națională. Și dacă moldoveanul îi spune moldovenească, atunci noi, propunerea care a fost cândva făcută de președintele Lucinski în 1994, a fost absolut ideală care ea trebuie depusă referendum. Sunt absolut de acord cu domnul Arsenie și cu alți care au vorbit. Constituția noastră nu are de plină legitimitate. Nu are. Și asta e un adevăr. Mie nu-mi place să vorbesc rău despre Constituția noastră, fiindcă eu o respect, eu consider că țara noastră are perspective, Constituția e bună, dar ea nu are legitimitate atâta timp când nu a fost, într-adevăr, supusă referendum. Cum nu a fost supusă, domnul Arsenie, și declarației de independență? I-a fost votată direct, domnul. Nu este adevărat, fiindcă nu poate o adunare... Discutăm ce înseamnă suveranitate națională. Nu poate o adunare adunată în stradă cu băieți de la partid sau nu știu de unde să înlocuiască ceea ce se numește un referendum național, așa cum trebuie majoritatea țărilor europene. Deci nu am luat exemplu Belgia, deci nu am luat exemplu deci Austria sau Elveția sau orice țară europeană, Italia, care trimite în demisie guvernul prin intermediul referendumului. Ci Italia noastră veche, Roma antică și în general tot ce prezintă civilizația romană pentru noi, ci asta e străină? Deci nu am învățat la oamenii ăștia cum să-și respecte țara, națiunea și perspectivele istorice. Mai departe, când noi vorbim despre suveranitate, când vorbim despre popor, dați-i voie acestui popor, măcar din când în când să-și spună opinia la referendum. Să nu alegem noi un parlament la 90 și spunem că acela e parlamentul cel mai, cel mai. Pe urmă vine parlamentul la 94. Eu mă uit cu ce mesaje unii din noi vorbesc. Asta e parlamentul Partidului Democrat Agrar. Dar ce la partid nu a fost cumva ales de popor?
Sau comuniștii în 2001 nu au fost aleși de popor? Sau PAS-ul astăzi care conduce țara nu au fost aleși de popor? Este altceva dacă partidul respectiv sau gruparea respectivă de politicieni, având în spate uneori și juriștii, dacă nu cumva ei uzurpează puterea de stat, dacă nu cumva ei uzurpează această suveranitate. Și noi avem o întreagă istorie de uzurpare a puterii de stat. Din cauza că oamenii vin și lor le spare că ei zburic pământului, ei nu sunt continuitatea istorică, ei nu sunt educați la școală și la universitate să respecte munca predecesorilor. Să o respecte. Dacă noi nu ne respectăm bunei și părinții, învățați-l pe Ștefan cel Mare cum s-a numit și cum i s-a numit țara. Că el era prost, noi nu știm, noi suntem mai deștepți decât dânsul. Învățați-l pe Miron Costin cum se scrie cronica și istoria Moldovei, Letopisescu țării Moldovei. Hai învățați-l! Că la noi sunt așa profesori și la istorie și la științe politice și unii vreți care învață predecesori cum e corect. Noi știm mai bine cum e corect. Neînțelegând că, de fapt, toată știința și toată înțelepciunea lumii contemporane, că noi vorbim de aceeași Europa sau de China sau de Egipt sau de India, este construită tot pe filozofia și pe testamentul vechi a fostelor generații. Și aici nu există Constituții vechi și noi. Toate Constituțiile astea trebuie să fie citite, dar mie îmi pare rău când s-au uitat de cei de la 1917. Domnul Victor Pușcaș, regretatul, este practic unicul om de știință care a abordat problema respectivă. Eu am rămas mirat. Eu i-am dat proiectul și zic, uitați-vă că eu nu sunt jurist, uitați-vă dumneavoastră. Și el a spus, dar de ce asta e ascuns? De ce manualul de școlare lipsește, inclusiv la dumneavoastră, la dreptul, predați dreptul. Referendumul trebuie adus în prim plan. În Republica Moldova sunt foarte multe probleme care nu pot fi rezolvate. Eu încerc să spun, închipuiți-vă că vine mâine o guvernare de trădare națională. Când eu vorbesc de trădare națională, eu vorbesc de cele republici bananiere care au existat în istorie și în America Latină și în lumea arabă și așa mai departe, care nu au lucrat pentru țările lor, dar au lucrat pentru colonizatori. Aceasta e realitate istorică, o să vă spună orice istoric, secolul XIX, secolul XX. Uneori se creează impresia că noi avem asemenea deci guvernări, aici concret la noi. Când oamenii concret aduc daune, și aceștia se numește coeziunii naționale, și aceștia se numește minorităților și intereselor concret naționale, economii naționale, se face cu uneori cu reavoință, se vede. Economiștii de asta vorbesc. Lumea, într-adevăr, se teme public să iasă pe la televizor și să vorbească. Eu sunt în rolul ăsta când îi invit pe la o temă la alta și oamenii nu vin. Dar nu ne trebuie problema, că noi nu ne legăm viitorul cu această țară. Și dacă noi toți, începând de la foști deputați, aceștia se numește elita acestei societăți, elita intelectuală, nu o să înțelegem că avem de transmis această țară, deci copiilor. Ei trebuie să vadă de la noi exemple bune, că noi avem capacitate, indiferent de viziunile noastre, tot respectul pentru domnul Arsenie. Eu, domnul Arsenie, nu știu dumneavoastră ce măsură îmi cunoașteți biografia, dar eu toate stenogramele Parlamentului le-am citit. Și am tot respect. Aveți o anumită opinie, da, e merit să fie luată în vedere și e polemică și așa mai departe. Dar nu mai mult, fără ofense. Fiindcă noi suntem toți cetățenii acestei țări. Și găgăuși, și bulgari. Ca profesor de istorie și de literatură, încerc să vă spun, cum noi trăim într-o țară cu minorități naționale și noi nu avem deloc absolut în manualele noastre de literatură, informații dinspre literatura și istoria găgăuzilor, a bulgarilor, a evreilor, a armenilor și așa mai departe. Minorități care au fost importante pe teritoriul acestui spațiu încă din secolul XVI-XVII. Și noi vrem înțelegere și noi vrem ca această țară să se dezvolte. Noi vrem în Europa, dar cu metode, într-un fel, semicoloniale să ne dezvoltăm. Și strașnic este, eu vă spun sincer, ca, cu respect față de dumneavoastră, strașnic este că acest primitivism este promovat în sârte intelectual. Noi nu avem, de fapt, o cultură concretă în problema respectivă. Următoarea întrebare. Chestiunea uzurpării puterii de stat. Că în aceste 20 de hotărâri a Curții Constituționale, o bună parte din trânsele uzurpează puterea Parlamentului. Eu termin. Uzurpează puterea Parlamentului. Atunci arătați-mi mie mecanismele constituționale și legale ca oamenii respectivi să fie opriți. Ce înseamnă uzurparea, dumneavoastră știți ca juriști foarte, foarte bine.
ei au creat noi norme de drept, în contradicție cu articolul 60 a Constituției. Parlamentul nu mai creează legi. Nimeni absolut nu mai creează legi. Și atunci întrebarea apare în privința acestor uzurpatori. Dacă acest uzurpator își permite acest lucru, care sunt mecanismele? Deși noi trimitem la Curtea Constituțională membrii de partid? De ce nu trimitem juriști cei mai buni acestei țări, care au fost și au experiență 20, 30, 40 de ani, oameni echilibrați, oameni care au făcut lucrări științești și așa mai departe. Și trimitem noi niște secretari de partid. Ca pe urmă să le dăm indicații cum să mute votul în stânga sau în dreapta. Eu vreau să termin aici, cu tot respectul față de dumneavoastră, mă întorc la ideea și a responsabilității și a unor articole în Constituție care trebuie numai decât prelucrate, dar eu consider, și repet încă o dată, pentru dumneavoastră și să dai Dumnezeu să fim sănătoși în următorii 50 de ani, trebuie recurs la plebiscite. Așa au făcut și alte țări atunci când au avut mari probleme. Deci e soluționat. Noi dacă ne dorim modernizarea și dezvoltarea acestei țări, fără dialog, inclusiv dialog științific, în mari conferințe care trebuie să dureze 2-3 ani, cu prezența în general la guvernanților, noi la asemenea conferință, când eram la guvernare, vineam și normal e să vină. Eu nu văd aici niciun deputat. Mulțumesc. Vă mulțumim. Nu e posibil de a reglementa toate normele. Știți, în India, mi se pare că Constituția are 780 de articole. Dumneavoastră vă închipuiți dacă ar avea Constituția Republicii Moldova vreo 700 de articole în loc de 143 ce ar fi. Din care cauză tot timpul se interpretează și se dă o interpretare justă. Pentru că multe critici se aduc, e foarte bine critici să fie aduse, dar și ridicate probleme de constituționalitate. Pentru că multe critici sunt expuse fără o susținere din partea celor care pot deci sesiza Curtea Constituțională cu anumite întrebări de constituționalitate, o lege. Trebuie iată domnul Boris Negru. Cine a contestat legea 100? Nimeni. Vedeți? Adică dacă tac toți, atunci este bună legea. Vedeți? Desigur, avem multe discuții. Acum dați-mi voie să acord cuvântul domnului Victor, asta, domnului Valentin Dolganiuc, ex-deputat în Parlamentul Republicii Moldova și deci următorii vom vedea cine de cum a discutat. Bună dimineața, domnilor colegi! Mulțumesc mult pentru această posibilitate de a vorbi în fața celor care au participat la viața politic-socială a Republicii Moldova pe parcursul ultimilor 30-40 de ani. Și vreau să mulțumesc antevorbitorilor pentru că mi-au dat răspuns la o întrebare fundamentală. Dumneavoastră toți ați povestit și ați spus că Constituția noi este respectată. Și ați adus exemplu cu Duiumul. Noi știm că nu numai Constituția, deci actele normative nu sunt respectate. Și hotărârile judecătorești nu sunt respectate și așa mai departe. De ce? Care este răspunsul? Pentru că totul este un fals. Un fals cras. Eu am dreptul să spun acest lucru. De ce? Pentru că eu sunt deputat și în primul parlament și am participat la acea ședință și acea comisie, deci, care a fost în primul parlament și am votat pentru proiectul de lege al primului parlament în ceea ce privește Constituția. Eu sunt deputat și în al doilea parlament și am participat în al doilea parlament la dezbateri, discuții și la ședințe comisii și am votat, dar sunt mândru astăzi, după atâția ani, că am votat împotriva acestei Constituții. Suntem 9 persoane care au votat împotriva acestei Constituții. Și mă mândresc cu acest lucru. Pentru că timpul a demonstrat că am avut dreptate. Constituția Republicii Moldova de astăzi este nimic altceva decât a săvârșit nimic altceva. De fapt, cei care au votat-o, care au adoptat-o și au inclus în articolele respective, a săvârșit mai multe crime care persistă. Prima crimă este ignorarea declarației de independență. Aruncarea, deci, declarației de independență care era baza elaborării unei noi Constituții a Republicii Moldova. Este o prima crimă. A doua crimă este acest neadevăr despre limba română.
Domnul Cinschi, cu tot respect pentru dumneavoastră, dar este pur și simplu ridicol când atunci au fost anumite condiții și limba s-a numit moldovenească, și acum sunt alte condiții și limba se numește română. Limba română este din start și până acum. Doi. Neutralitatea. Ce cu această neutralitate? Trebuie să treacă atât timp ca să înțelegem cu această neutralitate pe care o apără atât de mult astăzi adepții statalismului. Eu n-am auzit nicio declarație și niciun protest a celor care astăzi apără neutralitatea Republicii Moldova ca să se pronunțe și să protesteze împotriva staționării trupurilor rusești în stânga Nistrului. Eu n-am auzit moldoveniștii de astăzi până la 1990 ca să apere moldovenismul. Toți și peste toți vorbeam în limba rusă. Eu vin de la Iemnes, eu sunt inginer, eram unicul care m-a întâlnit la raionare, vorbeam în limba română. Toți ceilalți vorbeau în limba rusă. Astăzi ei apără moldovenismul. Până la 1990 nimeni nu a apărat moldovenii. 3. Vedem că se întâmplă niște lucruri strani. Strani cu aceste prevederi constituționale. Aș vrea să fac o referință deci, la acest fals și la această nedreptate și la acest comportament atât a parlamentelor, cum ați spus exact că aceasta este Constituția unui partid, a Partidul Democrat Agrar, în primul Partidul Socialiștilor, care era atunci și a votat această Constituție. Și aș vrea să fac referință și la comportamentul Curții Constituționale. Eu sunt primul deputat care a venit cu o sesizare la Curtea Constituțională și domnul Barbăla, deci mi-a dat câștig de cauză. De fapt, numai singur am semnat atunci când a fost o prevedere că țăranii nu pot să se împroprietărească cu pământ. Și am fost primul care m-am adresat la Curtea Constituțională, așa că puteți să scriți în anale istoriei. Și comportamentul judecătorii Curții Constituționale au impresia că ei dețin putere absolută în virtutea faptului că deciziile, hotărârile Curții Constituționale nu sunt absolute și nu mai pot fi atacate, nu pot fi modificate și nimeni deci nu poate să... Trebuie deci executate și îndeplinite. Păi haideți să ne amintim, că aici nu s-a vorbit, a spus foarte multe lucruri bune în ceea ce privește comportamentul Curții Constituționale, dar eu o să vă mai aduc aminte și ca să mă întorc un pic deci la adoptarea sau forma de guvernământ care a fost atunci. Spuneți-mi, vă rog, în ce țară mai este președintele Parlamentului dimis cu două treimi? Spuneți-mi și mie. Spuneți-mi în ce țară, deci, președintele Republicii este ales de Parlament cu 3/5. Ok. Anul 2000. Curtea Constituțională dă un verdict idiot. Că din 101, 50 plus un vot, este egal cu 52. Interes politic. Eu eram în viața politică atunci, știu foarte bine, care ulterior a fost anulat și a fost... Este o rușine. Nouă tuturor trebuie să fie rușine pentru ceea ce am făcut în acești 30 ceva de ani, aici, în ceea ce privește legislația, Constituția și așa mai departe. Cu ce drept Curtea Constituțională s-a băgat pe domeniul penal? Eu am, ca să zic așa, reglările de conturi ale mele sau pretențiile mele față de filat. Dar Curtea Constituțională nu a avut dreptul deci să pronunțe în ceea ce privește interdicție pentru filat ca să nu candideze la funcție de prim-ministru. Iarăși este o crimă. Domnul Plugaru, în 1998 trebuia să fie deputat în Parlament. Dar trebuia această normă care prevede 4%, da? Atunci era articolul 38 din codul electoral care scria, dacă cel care a obținut se înscrie în șirul descrescători, adică unul eu știu, deci trebuia să fie aplicate prevederile legii lui Gauss, care prevedea, deci cunoașteți acest lucru. Domnul a fost lezat constituțional, deci drepturile constituționale, fundamentale, prima lege care, sau primul act normativ internațional care a fost adoptat a fost Declarația Universală a Drepturilor Omului, 23 iunie 1990, care a adoptat Republica Moldova. Încă vreo 10 deputați. Ok. În continuare, Curtea Constituțională, modifică Constituția, ați vorbit să știți lucru, nu vreau să mă repet. Aceasta nu este o crimă. Și nimeni nu se revoltă și tot este normal și tot este firesc.
cum să respectăm această Constituție, cum să... Eu o să închei cu o fabulă sau cu o alegorie ca să înțelegem. Un om a mers în pădure și a văzut într-un vârf unui stejar falnic un cuib. Fiind destul de dornic să afle ce e acolo, a ridicat, a văzut o pasăre mare care a zburat din acest cuib. Și când a urcat acolo, a văzut în acest cuib două ouă. Fiind avar, a luat unul din ele. A venit acasă și avea o curcă, cloșcă, și a pus acest ou sub cloșcă. Și din acest ou a ieșit un pui de vultur. Curca, ca și pe ceilalți puișori, îl trata la fel. Și îi învăța cum să scurme, îi învăța cum să se hrănească de dimineață până seara, cum să găsească vermișori și așa mai departe. Vulturul nostru a trecut timp și a crescut mare, dar scurma împreună cu găinile și curcele. Într-o zi, vede pe cer, la înălțimi, un alt vultur care zbura și se bucura de libertate. Și se uita, se uita, se uita și în timpul ăsta se apropie o curcă de el și îi spune, zice, ieși scurma aici, tu niciodată n-ai să zbori. Iată așa și noi. Ni s-a spus că suntem curci. Și nu ni s-a spus ce îi spune domnul Stepaniuc. Vreau să-l întreb, la 2 august 1940 tot referendum a fost. Tot referendum. Când a fost ocupat acest teritoriu și creată Republica Socialistă Moldovenească. Pentru mine, faptul că lucrurile se vor schimba și faptul deci, că Republica Moldova nu are nicio perspectivă în afară teritoriul național al devenirii sale, care este scris în declarații de independență. Ori acest teritoriu național este exclusiv cel românesc și nu are nicio perspectivă. Este exemplul domnului președinte Lucinski, care a solicitat și a obținut cetățenia României. Felicitări, domnul președinte! Eu vă mulțumesc foarte mult! Stimați colegi, deoarece noi am depășit timpul care era deja preconizat, este doar o mică excepție. Este domnul academician Costache, care el nu a venit cu mâinile goale, a venit cu un cadou pentru Biblioteca Națională, îi oferim lui cuvântul și cu asta, cu permisiunea dumneavoastră, încheiem. Vă mulțumesc din înțelegere. Acum îndeplinim misiunea care a fost anunțată de către domnul președinte, pulberea a președintele Consiliului Institutului de Justiție Constituțională, membru a cărui sunt și eu. Vreau să vă spun că noi am format această instituție, un grup de juriști, așa, și așa ne-am sfătuit ca totuși, până la urmă, noi, al acestei instituții, vii cu propuneri pentru și să pregătească materiale din timp, nu atunci, în jumătate de an, când s-a format oficialul comisie prin decretul președintelui țării, dar din timp să începem să lucrăm, să pregătim materiale pentru a înnoi actul principal al țării noastre, Constituția Republicii Moldova. Eu azi, cu cei mai mari plăceri, v-am ascultat pe toți. Și vreau să vă spun că noi am depășit cu mult programul care era de noi, chiar de noi, de Consiliul acestui Institut de Justiție Constituțională, noi l-am depășit. Eu chiar singur n-am crezut că noi am să ajungem la așa o discuție aprinsă, la așa o discuție importantă pe care astăzi eu cred că toți v-ați încredințat că a avut aici loc. Asta, eu aș zice, este mai mult decât o conferință mare petrecută în, înțelegeți, în Republică. Iată din ce cauze eu vin cu o propunere. Vin cu o propunere, dar dumneavoastră cum s-o pătiți de cuvință așa îți proceda fiecare. În primul rând,
dat să ne gândim și să ne dipeamu, să pregătim într-adevăr o conferință, eu aș zice, nu națională, dar internațională, cu pe problema modificării Constituției Republicii Moldova. Dacă numai ăștia care astăzi au luat aici cuvântul ar veni și ar participa la această conferință și materialele lor bogate vor fi editate în aceste materiale a conferinței, vreau să vă spun că ele, aceste materiale vor avea nu, o mare greutate, așa, o mare folos vor aduce țării noastre până când totuși vrem, nu vrem, vom începe a proceda la procesul de modificare a Constituției noastre. S-a vorbit. Sunt chestiuni care, stimați colegi, eu toate socotiți că aproape mai mult de jumătate de viața mea, dar ies a început încă la 3 mai 1941, așa, și am de gând să continui această viață foarte mulți ani înainte, că eu v-am promis la toți că voi trăi măcar cu un an, dar mai mult decât Tătuca Petre, el a trăit 116, eu v-am promis și în toate lucrările mele științifice, care sunt 42 la număr, monografii, așa, și în toate lucrările discipolilor mei, care sunt astăzi 52 la număr, discipolii mei care au ținut tezele sale în dreptul constituțional. Eu, în țara noastră, nu mai este altă persoană, un jurist, eu estimez pe toți avanții noștri, care ar avea un număr atât de mare de discipoli care au susținut de acum tezele în dreptul constituțional. În afară de asta, eu mai am 9 doctoranți care și anul ăsta, 2 și la anul viitor, 3 iese la susținere, așa cred că voi cifra pe care eu v-am numit-o va crește. Eu ce vreau să vă... Asta a fost prima. Vă invit pe toți. Vreți, dați astăzi să domnul președinte Pulbere, domnul Valerii Cuciuc este directorul acestui institut, domnul Pulbere Dumitru este președintele Consiliului Științific acestui institut, care astăzi a organizat, iată, această măsură. Eu aș dori să-mi asum inițiativa, să vin cu inițiativă din partea mea ca să încep a strânge materialele dumneavoastră. Pentru ce? Pentru, până mă ajunge la conferința cei care, să zicem, o consacrau a 30 de ani de acum a Constituției noastre, dar până atunci să iasă o monografie colectivă, las fi de 10, de 15 autori și iată cu așa materiale bogate cu care mulți, dar ce mulți, toți din dumneavoastră au venit astăzi la această ședință și în afară de asta noi ne-am mai adresat și la cei care n-au avut posibilitate să vii azi, dar sunt în putere și au știință, au dorință să participe și ei la editarea o acestei monografii. O monografie fundamentală. Așa? Și iată materialele noastre, la toți împreună, eu sunt gata, domn președinte Pulbere, și mi-asum răspunderea. Să încep Eu termin. Acestea sunt două propuneri mele. Eu încă o dată vreau să vă spun la toți și mai ales să mulțumesc pe domnul președinte Lucinski, pe domnul premier-ministru Vasile Tarleu, pentru că au găsit timp, răbdare să asiste împreună cu noi, chiar vă spun până la sfârșitul acestui eveniment. Asta eu vă spun încă o dată, e nu e atât de ușor să întâlnești așa personalități care ar putea și ar avea dorință, răbdare să asiste împreună cu și în afară de asta, să ascultăm de la dânsi niște lucruri foarte importante.
Noi tare am vrea, domnul Petru Lucinski, domnul Vasile Tarlev, noi tare am vrea ca dumneavoastră să participați împreună cu noi și la editarea unei asemenea monografii, cum eu propun, așa, și la participarea, să zicem, și pregătirea și participarea la o conferință internațională, așa, națională cu participare internațională. Și amu, dați-mi voi câteva cuvinte cel mai călduroase le spun în adresa doamnei director, doamna Elena, care astăzi împreună cu noi și care vreau să vă spun că nu numai astăzi dumneai ei ne-a oferit, iată, această încăpere. Vreau să vă spun că noi institutul nostru nu are nicio capeică, noi nu suntem instituții de stat, noi nu ne dă nimeni nicio, cum nu ne dă savanțelor nimeni nicio capeică ca să edităm, iată, aceste monografii le ratale. Așa, nu ne-a dat nimeni niciodată. Socot că savantul e dător, nu știu, cui dai dător să scrie. Iată așa și mulți se gândesc că mă taiești dătoare la tăt să le dai sala asta, să vii tăt să aducă vlot când afară plouă și așa mai departe, degeaba. Iată, noi, cuvântul ăsta, eu vreau să vă spun dumneavoastră, bada proste, din numele tuturor membrilor Consiliului acestui institut de justiție constituțională pentru bunătatea matane, asta nu e prima dată. Noi, cu o săptămână în urmă, am petrecut un eveniment în cea mai mare sală a bibliotecii dumneavoastră, care ne-a oferit-o tot, fără să vedem și oraș, cum zic țigani în dealul Suroșii. Așa eu sunt de acolo. Și orașii, așa zic, la dolari, la evriș. Și în semn de recunoștință, eu vreau nu numai din numele meu, dar și din numele unor discipole mei, sunt șase astăzi în sală aici, șase discipole mei, așa, aici suntem cinci membri a Consiliului Științific a Institutului nostru. Eu vreau din numele meu, din numele lor să vă fac, să fac o donație bibliotecii dumneavoastră și să încep, iată, cu această carte. Noi astăzi sărbătorim 29 de ani, da? Dar eu am o carte mea care am sărbătorit 10 ani de la când s-a împlinit 10 ani Constituției dumneavoastră. Dumneavoastră e nouă, nu cântați. E nu. Așa? Și amul încep cu celelalte. E că asta monografie, rolul justiției în edificarea statului de drept, eu am văzut lumina în anul asta în ianuarie, ea a fost planificat pe decembrie anul trecut, dar a ieșit în ianuarie anul acesta. Iată, așa este o altă monografie mea. Cu 2 ani în urmă, a văzut lumina altă monografie, Cetățeanul și puterea în statul de drept. Și asta eu tot o donez dumneavoastră. Alta. Prin știință spre un stat de drept. Asta este altă monografie. Bine, vă mulțumim mult și mulțumim și din partea la toți membrii Consiliului de Administrare a Institutului Justiției Constituționale, tuturor participanților la această masă rotundă și noi sperăm că la anul, la împlinirea 30 de ani de la adoptarea Constituției Republicii Moldova, vom participa iarăși din nou, iar într-o sală mai mare, tot aici, dar doctrinarii și practicienii, cei care s-au expus, să publice materialele sale sau la inițiativa domnului Costache sau în alte surse, pentru că asta este foarte important. Toate neajusturile care le avem noi cu respectarea Constituției rezultă din ce? De faptul că nimeni nu ridică problemele respective, inclusiv nu sesizează Curtea Constituțională. Și asta este cel mai grav în toată societatea noastră atunci când spunem că nu se respectă Constituția. Dar ea este o lege supremă și ea, deci, se interpretează.